iertarea și Dumnezeu. Fezi-ți de treabă. Când tu vrei să te spargi toate cupurile, lasă-ne cu iertare și cu sfânta. Păi nu vrei să te ceri cu mine, dar simți că păi vrei să faci, frate. Păi dacă tu vrei să-i dai atenție la ăsta care caută numai bani și are femeie acasă, Ligi, trezește-te! Știți care e problema cea mai gravă? Că din ceea ce faceți voi aici, reiese că fetele nu au pic de demnitate. Ele o caută. Ele, nu generalizez, să se simtă cele care se duc după băieți la hotel. Bună dimineața, iubirea mea! Exact, turma, suntem aici, mai bine! Neața, neața! Neața, neața! Neața, neața! Dar ce costum ai pe tine? Da? N-ai loc de la dans, ha? Îți place? Am obosit, mă! M-am mai îngroșat, trebuie să mai slăbesc, mă, duc la sală, măi! Zici că e ăla de acolo? Da! Zici că ești din secolul 15 cu el! Ce, mă? Ești din secolul 15. Uite ce coafură mi-a făcut. E dinainte să te inventeze emisiunea asta. Da, uite că mi-mi place. Răscă-mă, domnul! Bravo, Ligi! Bravo, Ligi! Bravo, sfânta, Ligi! Bravo! Bunătatea întruchipată! Că-ți urât de gabi! Încurajăm cuplurile, Ligi! Bravo! Ai făcut același lucru tu cu Marius al tău ieri vis-a-vis de aceea. Eu am făcut același lucru! Ai tupeu să-i spui tu ieri în fața cu... Bă, dar vorbește și tu mai frumos, eu fac. Frumos vorbește cu tupeu, băi, vorbește mai frumos. Păi și ce are tupeul ăla la mine? Chiar nu-ți vorbește ție cu tupeu și cu tupeu? Păi ba da, ba da, face gura mare. Bă, am vorbit o singură dată cu fata asta despre o promovare, e simplu. Da, și ea de ce spune altceva? Păi uite, mă, aici, de ce păi da, eu deja am auzit. Care e problema? Nu mai mă interesează ce spune ea. Acum că o dai tu sau cum o dai tu cu ea. Eu deja cum am auzit. Eu cu ea? Am auzit și nu vreau să mai aud altceva. Tu, dacă ai greșit, da. Te așteptai ca da. El să stea, să nu facă nimic, să stea sfânt? Nu, mă așteptam să recunosc. Păi dacă noi mă așteptam femeie, să fie asumat. Dacă ești bărbat, fie, ai sânge în tine și recunoaște. Păi, dar cine eu ca femeie, cum? Eu recunosc orice. El de ce nu recunoaște? Care ți-i problema? Niciuna, mă, ți-am demonstrat că ești falsă. Nu-mi pasă mie, că eu nu-s falsă. Păi e părerea ta cu ce? Pe mine nu mă mai jigni, mă, băiatule. Vezi, studie treaba ta și situația ta și femeile pe care le ai acasă. Nu mai vorbiți cu bătăranii care vorbesc cu bă, cu mă, cu femeile. Taci, cu tine nu mai vreau să mai vorbesc niciodată. Vezi, îți de treabă că te dai prieteni și ești o hienă. Din cauza ta, certată, ca să știi și tu. Din cauza ta, da? Să-ți permiți să vorbești niște chestii, fără să-mi cer dreptul. E casa plină de șerpi, n-ai înțeles până acum? Tu ești primul șarpe! Am niște discuții de la hotel, de la Diana. Tragi din gură că te bag cu masă. Poate vezi, te bagă, vezi, față, cât ești de mare, om. Cât ești de mare, te bag cu masă. Ia vină și bagă-mi cu masă. Te bag cu masă, vin după aia acolo. Vin după aia și te bag cu masă. Hai să vezi ce te bag cu masă. Că m-am săturat de astfel ăștia, că ai tu-te o prietene acasă. Dacă tu ești băiat. Ligi nu-și asumă niciun sărut, cât te bagă în seamă, fată! Cum nu fac? Păi tu nu vezi faptele. Poate uneori îmi pare rău că sunt așa de bună, că știu că din cauza bunătății, uneori pierd. Chiar pierd în viața asta multe chestii pentru că am fost prea bună, dar nu înțeleg de ce trebuie să fiu cum vor ei, nu înțeleg.
Eu trebuie să fiu urea că vrea cineva. Nu, nu vreau să fiu urea. Așa e felul meu. Bun. Haideți să aflăm top 3 în casa fetelor. Cele mai votate 3 fete din această săptămână sunt... Cei mai votați 3 băieți din această săptămână. De ce ai vorbit, Gabi, cu Bia? Pentru ce? Am zis de ce am vorbit. Pentru ce? Pentru reclamă. De toți. Dar un... doar una pe video? Poftim? Ai vorbit cu ea pe cameră? Da, o singură dată. Da? Da. Da, da. Ce reclamă, mă? Mi-a spus și mie, fată. Am înregistrare, te rog. Pentru ce? Păi poți să ai 10.000 de înregistrări. Am vorbit acum. Lasă-mă să discut. De sport. Eu te las, dar spun ce reclamă. Ce reclamă? Una pentru fotbal. Dar lăsați-mă să vorbesc eu, Chil. Nu, nu vă băgați. Aveți trei reclame, măi, băiate. Nu vă agitați, nu vă agitați. De ce n-ai vrut să-mi arăți, Gabi, apelul video? Te-ți arăt apelul video? Da, conversația unde ai sunat. Păi făcea sală cu mine. Lasă vrăjala, că nu ține. Diana, te obișnuiește după aia așa și e urât să fie femeie așa. A, deci este doar dacă un apel. Dacă simțea el că e chiar ceva da, important și... Da, lasă-mă, te rog frumos, Livian. Ceva pe care era vorba de bani, dar dacă bune. Nu sunt într-o relație cu nimeni. Erau afacere de familie. Wow, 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 wow. De ce nu ai vrut să-mi arăți conversația, dacă tu zici că a fost doar un apel video? Dacă n-am nicio conversație, nu înțelegi? Păi și când ai vorbit cu ea pe apel video, nu ți-a părat că ai fost sunat? Pe decât o singură apel video, atât. Asta vreau să văd și eu. Apel video, atât. Îmi poți demonstra acum? Ce să-ți demonstrezi? Ascultă-mă, dacă nu demonstrezi tu, îți demonstrez eu. Demonstrează-mi tot atunci. Bine? Da. E sigur? Foarte sigur. Foarte sigur? Foarte sigur. Și dacă îți demonstrez eu să închei aici? Totul. Totul? Da. E sigur? Mamă, Gabi, mai bine pe ceai. Ok, o să aduc eu telefonul imediat. Adun. Da, Gabi, da, mai bine pe ceai, Gabriel. De ce să fac? Ce frumos începe ziua de azi. Chiar sunt... Da. Ramona. Dalici, nu trebuie să faci. Dacă și-au făcut update la Instagram, iar putea ei să-i apară, dar tu dacă nu ți-l-ai făcut, nu-ți apară. Da, o să vin la tine în partea cealaltă. Pune-i la microfon, Daiana. Come on. Daiana, registrează-mi la microfon. Hai, dacă te era cea mai bună prietenă, merita, da. Dă cheia. Dă cheia. Arată imaginea. Mulțumesc frumos, Gabriel. Da. Da. Și bătaia cine o ia? Să controleze. Să ce să facă cu el? Să controleze. Vezi că dacă aveam ceva de ascuns. Să vedem telefonul pe ascuns. N-am nimic de ascuns. O să o pui de 10 ori pe repet. Cântam. Diana, stai deznobit. Diana, nu știți cum să vă despărțiți. Nu a zis nimic, cântam doar. Diana, nu știți cum să vă despărțiți? Da, zi. Nu, puneți parul, nu vă băgați să-i luați apărarea, lăsați-mi coace. Nici nu mi-a luat nimeni apărarea, îmi pare rău. Eu vă mai despărțiți. Diana! Hai, Diana. Da? Video ăsta nu trebuie să-l aduci aici, trebuie să-i larezi lui în spate ca să-i închizi gura cu minciunile care ți le spune. Păi nu, eu vreau să demonstrez aici că Bia e de acord. La fel, nu vreau să interpreteze altfel Bia. Trebuia să-i gândești dinainte la... Bine! Ea vrea aici să fie o femeie asumată. De azi dimineață mi s-a zis că de ce nu mă împac și nu mă despart aici nimeni. Vreau să fac totul. Hai, Diana. Eram să-i zis să nu mi-e prieteni. Diana, abia așteptai tu. Asta-i finalul. Dar nu-i ca și când ne-aș fi săpat. Ligi, nu te mai agita. Pentru ce vă agitați? Pentru ce vă agitați? Dacă eu știu că n-am greșit. Ai căutat mult un indice, ceva un mic. Doar m-a ajutat Ligi puțin să vorbească. Ea au zis că nu aduce chestia asta aici, de aia. Înțelegi? Cum viază, nu ții pregere, făceai pentru că era ta cea mai bună. Nu. Eu, ai viperă mică. Ah, stai că era departe. Nu, chiar așa, nu se mai dau data viitoare dacă nu se ține de cuvânt. Punct. Combinații cu o fată de Ana de aici și mi se părea ciudat și când am auzit, am să ai contrăul pe Bia, că poate e doar așa, un zvon. Nu e un zvon, am vorbit puțin cu el. A, dar ți-ți place de el sau vorbiți așa, prietenește? E simpatic, ce să zic, nu-l cunosc ca să zic dacă îmi place de el sau nu. A, deci tu să-mi zici cum e el, în realitate.
tu, nu știu, că eu nu l-am cunoscut. Din cât mi s-a părut, pare un om ok, așa. Dar am auzit chestii că e puțin diferit, adică pare super ok în emisiune și în afară e un picuț diferit, știi? Nu știu, că nu prea am stat. Ce am auzit de la fata asta din emisiune, Diana. Atâta? Ligi? Zici că te aud, eu te aud. Da, te aud. Așa. Eu l-am urmărit la televizor și așa și mi se pare că e simpatic de la TV, dar nu știu că nu. Dar el e cu Diana, nu? Stai seama că dorm bine. El așa zice, că ar vrea să fie cu ea. Nu, dar Bianca ține. De asta m-am mirat că vorbește cu tine și așa ai pus-o pe Bianca, mă, care cu Bianca. Bine, să țin cu domnul Dan chestii mai serioase cu el. Dar de ce? Că nu-i prietină Diana, că-i prietină Bia, nu Diana. Dar stai un pic, Andreea, de ce te deranjează că m-a ajutat? Da, mă, Andreea, lăsa. Poftim? Andreea! Nu mai duci conversația aici, dacă ați-o spus-o, eu spun în spate. E vina ta, Diana. Și tu n-ai făcut la fel. Da, stai un pic, am zis. Dar mă, că n-am nimic ascult. De ce să nu-i spun eu, ca să înțeleg? Nu vreau să aud. Andreea, Lini! Faza ce au vorbit de-i, faza că eu am vorbit o chestie cu Bia și Bia poate să interpreteze că am trădat. Nu, ce-i supără, Diana? Voi două, mă, exact. Trădați-mă un pic să explic. Exact, n-aș fi făcut cu tine, Diana, nici cu tine, nici cu Bia. De ce? Pentru că nu se face așa. Dar eu am rugat-o frumos. Nu mă liniază că tu nu ești prietenă cu Ligi. Bia e prietenă cu Ligi. Îmi dau și-o seama de anumite chestii pentru că Gabi susține. Auzi, Diana, eu știu că tu privești lucrurile din unghiul tău, dar... Nu, ascultă-mă, hai să fii sincer. Ascultă-mă, hai să fii sincer. Spuneți care e realitatea. Dacă el a vorbit cu ea, putea să-mi aducă conversația să-l cunoască. Omul ăsta mi-a zis că a vorbit cu singură Diana. Am spus să nu aduc, pentru că fata Diana să nu aduc. Mă las să vorbesc, să-ți spun ceva. De asta mă deranjează ce a făcut de azi. Pentru că, unul, ți-o spus să-i spui în spate la Gabi, să nu aduci conversația aici. Doi, și e mai apropiată și mai prietenă cu Bia, nu cu tine. Poftim? E mai prietenă cu Bia și nu cu tine. Tu nu ești tot de loc. Am să o sun eu pe Bia, pe fata aceasta. Bine, Diana. Eu am făcut o greșită. Acum voi știți. Ai făcut-o de oaie, Diana. Dar dacă tu erai locul lui Bia, la fel nu făceam nici cu tine, nici cu ea. Nu se face. Hai mai departe, zic. De ce? Andreea, eu știu ce zici tu, că și am multe lucruri. Dacă vreau să aduc, aduc. Dacă vreau să aduc, le aduc. Un om matur nu face așa ceva, punct. În fine, haide să ascultăm. Eu am întrebat-o pe Bia și am întrebat-o. Nu-i mai departe. Gata, mai pune un pic acolo. Andreea, eu știu ce zici tu. Deci ai dreptate 100%. Deci ai dreptate 100%. Normal, că fii cu gata el, Andreea, logic. Păi vreau să-ți cumpul la cap. Dar pune-i mai, Diana, o dată. Pune telefonul ăla. Da, mai departe. Eu țin cu Gabi. Asta e înțeles tu? Dar nu trebuie să țin cu Gabi. Asta e înțeles că țin cu Gabi. Nu este ok. Eu vreau să rezolv o treabă. Tu, Roxana, dacă eu am fost supără pe mine, este bine. Dar și eu am fost finalul conversației. Dacă era lui, a spus că vorbesc prietenește. De-aia am zis, nu aduce, că vreau să vorbesc cu Bia. Vreau să vorbesc cu Bia, să-i spun că s-a înregistrat, să nu mă interpreteze prost. Asta înțelegi? Nu e mare brânză. Nu e mare brânză. Atât ce treaba voastră. Mulțumesc frumos, Andreea. Hai mă, odată, pune Diana. Andreea, oricum știu că n-am greșit cu nimic, las-o să... Hai, nu, pune Diana odată. Ce vorbesc cu ce trebuie? Tăceți! De asta m-am mirat că vorbește cu tine. Bă, care combinație? Nu, dacă e ceva, dacă să ții, mă vezi, nu, Dan, chestii mai serioase cu el, că n-are rost. Da, eu am văzut ceva la televizor că spunea că, vezi, doamne, îi place de Diana, doar că Diana e cu Fernando sau nu știu ce chestii. Da, adică asta s-a dat de mine. Eu știu că ei au vorbit și ea și-a încheiat legăturile cu ăla, Fernando, acum nu știu. Am înțeles. Deci voi vorbiți pe gagică reală, șmechero. Ioi, viperă mică. Cobrele. Da, mă, da, am vorbesc cu el, vorbesc așa puțin. Îmi place așa de el, da.
Așa, și ce îmi place? Diana, nu trebuie să duci chestia asta. Dar de ce nu poți să am încredere cu totul vostru, oameni? De ce vârste aveți? Și după am să vorbesc cu nu o să te mai... De ce ai făcut chestia asta? Nu putem promite o chestie în spate. Ligiar mâine cu cuplurile, că ea încearcă să te... Nu, mamă, nu. Orice cuplu. Ba da, e al doua. Ești băi, oameni, care face asta. Ca să mă ajute pe mine. Da, și tu mai grău, băgat în troapă pe mine, Diana. Mulțumesc frumos. Fata asta a zis că te știu ceva, nu mai vorbim. Foarte bine, Lidia. Bravo, ia la asta. Foarte bine, la cu cadenia. Bravo, Lidia. Lăsați-mă că Lidia a urât că Gabi a făcut foarte bine. Dar dacă te spune a dat Lidia, mă. Cum să-ți facă foarte bine? Ce gândire ai, mă, la tu? Ai luat? Cum e foarte bine? Bravo, Lidia. Sfânta lui Dumnezeu, pâinea lui Dumnezeu. Ferească-mă, Domnul. Bravo, Lidia, foarte bine ai făcut. Bravo, Sfânta Lidia, bravo. Bravo, Lidia, bravo. Nu mai te urăm cuplu religii, bravo! Da, bravo, Cătălin! A lăsat, bravo, Andreea, ce s-a întâmplat! Bunătate! Asta același lucru, lăsați vrăjeala asta! Bunătate, bravo, Ligi! Bravo, Ligi! Nu, dar e că mă spuneam că și-a tratat-o pe Pia, știi cum zici? Și nu a fost o mare... Are prietenii mai... Aduc aici, frate! Ce vrei că mă disper de la cu prietenii? Nu trebuia să-l aduc, Pia nu o să mai aibă încredere acum în mine când o să vorbească! Dom, adică nu, tăceți un pic! Ce-a făcut? Ai făcut același lucru cu Marius al tău ieri vis-a-vis de aceea? Eu am făcut același lucru! Ai tupeu să-i spui tu ieri față cu... Bă, dar vorbește și tu mai frumos, eu fată! Nu cu tupeu, nu cu băi, vorbește mai frumos! Ea nu-ți vorbește ție cu tupeu și cu băi! Ba da, face gura mare! Eu cred că trebuie să-ți un pic cont și să fii mai respectuos cu ea! Nu ții cont că ați făcut același lucru! Eu zic să ții cont! Eu n-am vorbit tu, răspund nimeni cu aici! Eu zic să ții cont! Vrăjeală, nevrăjeală, zic băton! Cum am plăcut dacă iau foc! Ce vrei, Cătălin, ce vrei? Ce te nu, lasă tu mai ușor, că tu ții! Cu Ligi, tu cu iubitul tău aseară, fix același lucru! Același lucru! Ai spus-o în fața omului ăsta cu o minciună! Voi o minciună? Asta nu crezi tu că minciună! Vrei să pară că minciună! Ligi, foarte bine ai făcut fata mea! Nu e bine, Gabă, mă, Cătălin! Nu e adevărat, n-a fost minciună, că mi-au spus și mie și lui Marius, ce crezi? Nu mai dai explicații, că ai dat-o... Nu e adevărat că nu o să cad de minciună! Eu nu am venit în emisiunea ta nici măcar cu o minciună, crede-mă! Ok, nu trebuie să o spui, același lucru. Ba da, trebuia să o spun. Ba dar n-a spus-o eu, că a spus-o Marius. Cum facem? A pus-o pe într-o ipostază proastă, într-o lumină proastă? Bravo! Ea a stat doar și s-a uitat! Atât am zis! N-aș vrea să intrăm în detalii, vă rog frumos! Putem să schimbăm subiect! Nu mă mai interesează! Ai schimbat subiectul, foarte bine, Ligi, bravo! Diana, auzi! Livian, nu pare rău! Ascultă-mă, că jur, ești imparțial! Nu încerca să-l scoate! Dar nu mă scoate mă nimic! Jur că ești imparțial! Ai fost acolo când omul a zis că este un singur apel video pentru promovare? Și ce? Asta de ce n-a pomenit de nicio promovare și a zis că da, vorbește, n-a vrut să-mi arată conversația? E o propoziție ta, ai dreptate să vezi așa lucruri. Dar ce-o zis acolo pe ăsta? Bă, mi-o zis că îi place de Diana, dar e... Nu, a auzit de la televizor. A, asta a auzit de la televizor. Da, nu i-a zis că îi place de mine și el vorbea că ea pe cicăreală. Și asta a început să râdă. Auzi, ei au făcut aceeași chestie, ea, în jurul să dau cuvântul meu, întreabă pe Ligi. Au făcut cum e aceeași chestie. Din două mesaje, total aiurea, mi-a adus în emisiune, o zi... Cine și-a bătut mă joc de cine? Întreabă, când merg dincolo, jur că nu zic nimic. Întreabă fetele. Bă, Bianca întreabă poveste, de mine și Bianca. O să vezi că exact la fel. Eu nu zic ce să fac sau ce să nu, dar îmi zic pare așa. Rău, el trebuia să, dacă el era cu adevărat sincer cum el vrea să ne găsim păi sinceritatea... Păi sus, zice, nu, dacă ne-am găsit cu nimic, n-am vorbit pe cacicăreală. Mă lua deoparte, nu reacționa așa, că eu și eu la fel, că reacționez așa la fel, știu că sunt vinovat. Eu nu sunt vinovat cu nimic. Nu reacționa așa, venea și mă lua, mă scotea afară și zicea, da, Diana, uite, am vorbit. Acum nu știu cât timp asta e, uite acum o blochez în fața ta. Livian, nu sunt fraier, ascultă-mă. Nu știi că nu a fost un apel care o cumprins toate chestiile alea. Ligi, și tu ce ai vrut să faci cu chestia asta, că nu prea o înțeleg. Ah, dar de ce te enervezi, Gabi? Nu mă enervez, nu mă enervez cu nimic. Băi, nu știi că nu a fost un apel. Nu nimic. Un apel care a vorbit toate alea ce o zis. Nu e adevărat. Are să mi arate telefonul acum conversația sau ce aștești mai devreme? Ce aștești, mă, eu? Conversația. Ce aștești, mă, eu? Vorbește frumos, că nu vorbesc cu mă, nu te agita, stai calm. Asta e vorba mea. Nu mă agit cu nimic. Nu te agita. Da. Care e problema? Cunosc un om cu minte, pur și simplu. În fine, Cătăș, care e faza? Ce mă deranjează? Nu mie, nu mi-ai zis ceva, vreau să spun. Altceva ce ai vrut să spun? Lasă mă un pic. Dar zic tu ce ai zis către mine, iertă. Știi care e ideea? Între Bia și Gabriel nu e nimic grav cum vrea Diana să o dea. Nu, nu, ascultă-mă, te rog frumos, până la capăt. Eu aia zic. Și faptul că Diana a adus chestia asta aici, Bia o să-și piardă încrederea în mine și o să ai... Da, dar ce pare ceva că am vorbit? Nu mai vorbesc, că nu puteți să vă controlați și nu simt. Da. E ok, lasă-o și alegi, s-a înțeles. Păi, do, Fred, o sunt și acum, să văd de față, ok, o sunt. Mie nu mi se pare nimic cu ce a fost acolo, despre ce vorbim, frate. Dar stai, Diana, ai pus-o tu să sune pe Bia? Da, am rugat-o frumos, i-am zis, Ligi, te rog frumos, ajută-mă. Dar de unde până unde ai ajuns tu la Bia? Știi că vorbesc amândoi? Stăteam aici, ascultă-mă, eu stăteam aici în grădină cu Livian și Bianca, da? Cineva din staff
a venit și mi-a zis că Gabriel vorbea cu Bia. L-am întrebat pe Gabi și mi-a zis așa, nu e adevărat, am vorbit o singură dată cu ea pe cameră pentru promovare. Așa. Iar în urma înregistrării astea se dovedește că nu a vorbit doar pentru o promovare. Și ți-a zis femeia că a vorbit și conversație. Și el, dacă știa cum să o dea cu mine, putea să zică, putea să mă cheme, să-mi zică, Diana, vino să arăt eu ce s-a întâmplat. Diana, și atâta, așa au înțelegi? Făcut și cu Livia. Doar că auzi, Diana. El da, nu, da, bine, m-a luat, hai mă duc de aici, dacă nu crezi bine, hai la să-mi face. Diana, a zis fata aia ceva că a vorbit pe cacicăreală cu ea? A zis fata aia că a vorbit pe cacicăreală cu ea? Păi stai un pic, că se bat cap în cap, mă, ce vorbim? Andreea Pirui, tocmai a spus mai înainte că... confirmă ceea ce a spus Gabi, că doar pentru promovare. Asta pentru... mi-a spus, eu aduc o da, păi, da, o da, lasă, Andreea, că ai luat apărarea. Păi cum? Cu ce nu mi-e apărarea? Mă duc de nu se face așa. Ascultă-mă, Andreea, bun, ok. Chestia a zis că vorbește pentru promovare și înregistrarea asta, de ce e la mine telefon așa? Încredere în mine, te sun și tu nu știi că... Dar nu mai crezi, Berta, cum mă interesează? Deci, tata viitoare când te sun pe tine, tu mai ai încredere în mine, Diana. Asta mă deranjează pe mine. Nu știu, dar ai chiar de ceva interesant. Că acum se pune Andreea pe mine, știi cum? Tu ai înțeles, Andreea! Și nu vreau să fie relația cu Fia, pentru ea. Păi, Andreea, că ea, cu un trebuie simpatic. Și-am rugat, că nu mă interesează ce ai zis. Eu cu tine, înainte să sunt pe Bia, am vorbit noi amândoi. Nu, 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 vorbește cu ea, spune-i să-ți trimită conversația. Hai, dacă ți arăt o conversație. Hai, de aici, și știi ce e facerea de mine. Să nu mai apăriți din la fața asta. O sună acum. Fii atent, o sună acum. Diana, nu vreau. Nu vreau și eu acum ceva, dacă Ligi te-a rugat în afară să nu spui treaba asta în emisiune. Tu puteai să vorbești în afară cu Gabi. L-a rugat-o de aia. Poftim? Nu trebuia să aduci chestia asta, Diana. Bun, nu o suna că o sun degeaba, oricum eu plec de aici, stai liniștit. Ascultă-mă, Andreea, dacă el nu mințea... Diana, tu înțelegi că m-ai implicat pe mine și pe fata aia? Mare aici, înțelegi? Asta e ideea. În locul meu, Andreea, Diana, la fel ai fi făcut. Ai folosit-o pe Ligi, așa să... Eu cred că la fel ați făcut oricare dintre voi. Nu! Tu te folosești, Ligi. Te-ai folosit de Ligi în cazul de față. Diana! Eu risc să-mi pierd relația de prietenie cu fata. Ok, o să încerc. Nu, lasă că nu ești fata aceea. Mai am să o sun eu, îmi pare rău și tu dacă ai fost în locul meu, la fel ai fi făcut, cred. Diana, după cum vorbea Bia, așa a făcut și prietenia mea. Mulțumesc, îmi doresc. Lasă rău, îți am auzit. Mulțumesc frumos. Nu-i rău. Stai puțin, că să faci sembolul pe aici. Vreau să zici că... Uite ce faci. Ce-am vorbit eu cu tine, că am dat-o pe gagicăreală cu tine, ce-am vorbit? Hai, Andreea, stai un pic să auzim. Cu tine faci. Băi, fetilor, n-auzim. Nu mă interesează de ce zice fata asta acum pe mine, mă interesează conversația. Păi cum adică? Păi știu ce ai vorbit tu? Nu știu să aud vorbele astea. Aia zic că... Ai vorbit tu cu Ligi și zic că i-ai spus că a vorbit pe gagicărelă cu tine. Nu, dar... n-a zis Bia asta, fiți atenți. Nu a spus Bia chestia asta, a spus doar că vorbiți. Că nu e nu mare lucru între voi. Că ați vorbit. Asta a spus Bia, doar că vorbiți. Băi, omule, tu acum 20 de minute că tu ai vorbit. Eu am întrebat-o. Eu am adus aici să-ți demonstrez că tu ai vorbit cu ea și că ai conversație cu ea. Bă, am vorbit o singură dată cu fata asta despre o promovare, e simplu. Da, și de ce spune altceva? Mie asta nu. Bă, uite-mă om aici, de ce? Păi da, eu deja am auzit. Care e problema? Nu mai mă interesează ce spune ea acum, că o dai tu sau cum o dai tu cu ea. Eu deja cum am auzit. Eu cu ea? Am auzit și nu vreau să mai aud altceva. Da, nu o, caut. Dacă caut. Deci ai auzit, nu? Ce se întâmplă? Caut, ce caut? Ferească Dumnezeu, dar ce au? De ce s-au obținut spiritele acolo? Ce se întâmplă? Te-ai vorbit tu cu Ligi. Am spus cine a luat scandalul cu gagicăreală. Că nu e mare lucru. Diana și pentru că ea nu a zis că eu am vrut, ascultă-mă, nu am picat prost, eu am vrut să-i demonstrez lui Gabriel că există conversație, iar el nu a vrut să o arate și de asta n-a vrut să-i dea telefon. Ok, ce conversație ai găsit tu? Ce a zis ea? Că au vorbit și atât, da?
Ce da, eu am auzit, nu mă interesează ce s-a da, zis, a zis ea lui acum. Diana, ea a zis că simpatizează, atât. Andreea, ea a zis că a vorbit cu el. Da, păi ce să vorbim cu Gagica Reală. Îl scriu, iar Gabi mie nu mi-a recunoscut că îi scriu. Mi-a zis că a fost un singur apel video de care a fost vorba de o promovare. Gabi nu mi-a zis că au vorbit prin mesaje, că există conversații. Diana, mai ascultă-l odată, mai ascultă-l odată, vocalul sau regis. Mai ascult o dată și după mai vorbim. Exact. Ai auzit ce-o zis că Ligia a întrebat-o șmecheră, o vorbiți pe Gagică Reală? Ce-o zis? A început să râdă. A început să râdă și a zis, da, da, da. Ascultă-l din nou. Dar de unde știi că fata asta nu vrea să vină aici? Da. Lasă-mă, Gabriel. Poate vrea să... Lăsați-mă cu poveștile astea, lăsați-mă, că nu le... Da, noi chiar le lăsăm. Da, păi nu mai sunt băieți. Da, Diana, tu chiar nu pricep că și ala folos că vorbi cu Livian, că îl place, că vorbi cu... Aia mi-a dat 5 zi de mesaje că ziceai, bă, despre ce vorbim. Nu se mai întâmpla asta. De aici ce rezultă, Cătăline? Cătăline, de aici ce rezultă? Ce vrea? Ăsta e modul ei de a vorbi. Eu nu i-am băgat în seamă, nu e stilul meu. Vrea să se reîntoarcă în casă și se folosește de... Gabriel. Ne-a zis vorba asta, bravo, Bianca. De Gabriel, la mine n-a e fix să... problema lui, el trebuia să-mi recunoască da, că sunt conversații... Da, dar să-i cauți motivelul Gabi, dacă vrei să el trebuia să-mi recunoască că sunt conversații la mijloc. El n-a vrut să recunoască, a luat prea repede foc, eu cum nu pot să cred toate chestiile astea, uite că mi-am dat seama. Da, Diana, dar și el poate să spună la fel, Didi, că ai vorbit cu Fernando. Dar eu nu vreau să aduc discuțiile astea, dacă aș vrea să aduc mai multe discuții aici. Deja. Crede-mă că deja aduc. La mine, deja la mine. Dar nu vreau să mai aduc subiectul despre Fernando. Ai vorbit de 15 ori. Nu vreau să mai aduc. Nu vreau să mai aduc subiectul despre Fernando ce pentru zis, că ia. Gabi, ia stai, ce ai zis? Ce ai zis? Că nu am auzit. Mai ia lăsați-mă un pic. Ia mai zi o dată. Că dacă vreau să aduc ce ai vorbit cu Fernando, aduc. Da, poți să aduci. Nu vreau. Poți să aduci. Chiar te rog. Dar în afară de convers, ascultă-mă că eu sunt foarte asumată și eu sunt sinceră. În afară că eu am vorbit cu Fernando, în conversații nu ai ce să zici despre mine și da, tu ce ai există, zis, știi ce există cu fostul cu care ai o legătură. Da, da, lasă veche. Că eu l-am blocat. Noi eu aseară am vorbit. După cât e tu, da? Am avut băi după ea. După cât e dat? Și eu care nu e ceva pe Gagică Reală. După toate astea, după toate astea le-am blocat. Și că suntem la mănăstire aici. Nu, trebuie să te gândești. Înțelegi că trebuie. Lasă, lasă, că până acum. Trebuie să te gândești noi acasă. Nu, să lași și-o, Diana, că nu are nicio treabă. Dar nu fac cuplu eu că vrea lumea. Nu este vorba de noi. Am rugat-o să nu vrea lumea. Da. Păi, de ce s-a rugat de tine? De ce nu s-a rugat de altă fată? De ce s-a rugat de Andreea? S-a rugat de mine? Pentru că știa că e prietenă cu ea și că a stat în cameră. Da, asta și Andreea. Nu, pentru că Andreea era pe canapea cu Mariu și știa că a rugat. Băi, hai să terminăm cu vrăjirile astea, ca să vă dau eu pe bune, da? Tu n-ai treabă cu băiatul ăsta, tu îl iubești pe Fernando. Fernando, la fel, te iubește. Gabi, din punctul meu de vedere, e să-ți mulțumesc de treaba ta, da? Ia pe ea, da. Ia, Fernando, pe ea! Fernando, pe ea! Da, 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 Nu știu cum vrei. N-are importanță dacă el nu o iubește. Important e că fata asta îl iubește pe Fernando. Tu poți să înțelegi lucrul ăsta? Păi dacă îl iubești pe Fernando, o să spune. Păi eu asta spun numai ce atâta circ și tam-tam aici, mari relații. Ce relații? Nu l-a făcut nimeni tam-tam. Nu-i nicio relație, pa-pa. Din partea mea e, din partea ei nu. Ok, nu o să mai fie din partea mea. Fata asta îl iubește pe Fernando și punct. Aole. Diana. Hai să nu ne mai împărtăm cu apă rece. O secundă. Când are Diana, vreau să zic și eu ceva. Bun, dacă el recunoștea. Dar nu pasă, dar te-am rugat să... Da, și dacă recunoaște, okay. Și dacă nu recunoaște, să o duci în spate. Tu mi îmi pui pericol, îmi pui în pericol relația okay, cu fata. Asta e că am greșit. Ok, recunosc că am greșit aici. Am să o sun eu pe fata asta. Dar nu contează. Pentru că omul când își pierde încrederea, poți să-l spun cât vrei. Dar nu contează, putea să-i dea în spate, putea să-i dea în spate. Da, asta știu că am greșit și am zis de acolo că am greșit. Da, dacă era, Diana, dacă era Bia de acord și dacă îi spunea Alex, vezi că o sun, vezi că te sun Bia și când ai încă în Bia nu-i interesează de Bia, că vă dați seama, nu? Cu totul altceva, dar Bia nu știa că e registrată, asta e. Asta mă deranjează, tu nu vrei să faci chestia asta. Bia, o să aduc treaba asta în emisiune. Ți-am zis și când ai fost acolo, am zis, nu te rog. Hai, nu te rog, că nu mai vrem să-i auzim pe băieți.
ți-am zis, nu te duci. Acum deci, n-avea insistat să te duci. El, dacă vrea să recunoască, putea să recunoască. Dacă nu, oricum o ține pe ală. Pe unii dintre și plus că ți-am zis, nu aduce că nu e mare lucru. În momentul de față nu e mare lucru. Dar și fata aia o să creadă că-s turnătoare și ca și când aș să pe la spate, ceea ce nu e ok. Și de tine. Dar nu de ea, că n-are da, odată ce-ți pierzi încrederea, poți să-ți ceri scuze că rămâne nouă. Dar închideți conexiunea, vă rog să închideți conexiunea. Nu vreau, Ana, dar tu ai știut din prima clipă că te-ai rugat Diacos să aduci în emisiune. Ce mi-ai? Nu am zis că nu fac emisiune dacă nu o să-mi recunoască. Ana, vă rog, eu nu vreau să mai vorbesc. Ana, vă rog, eu nu vreau să mai vorbesc. Ana, vă rog, să ne înțelegem aici, că avem o treabă. Ana, da. Fete, ascultă-mă bine. Și că sunt imparțial, nu... Da. Se zice că am vorbit sau nu pe gage cărală cu fata da. Aia. Tu ar trebui să ții cont că și tu ai greșit față de el cu Fernando, da. Că ai vorbit. Da, recunosc. Păi, și dacă ar fi să fi vorbit cu fata aia pe gage cărală, ar trebui să cam ierți că și tu ai greșit față. Fata a zis că n-a vorbit pe gage cărală. Nu, am dat un exemplu, dacă ar fi vorbit. Ascultă-mă. Da, cel mai grav okay. Exemplu. Și ar trebui să fii acum imparțială, că și tu ai greșit lui că ai vorbit cu altcineva. Ascultă-mă puțin. Dacă ai greșit, da. Te așteptai ca da. El să stea, să nu facă nimic să stea sfânt? Nu, mă așteptam să recunoască. Păi dacă noi mă așteptam femei, să fie asumat. Dacă femei, ești bărbat, fie ai sânge în tine și recunoaște. Păi, eu ca femeie, cum, eu recunosc orice. El de ce nu recunoaște? Care ți-i problema? Niciuna, mă, ți-am demonstrat că ești de falsă. Nu-mi pasă mie, că nu-ți pasă, e părerea ta, cu ce? Pe mine nu mă mai jigni, mă, băiatule. Vezi, studie treaba ta și situația ta și femeile pe care le ai acasă. Nu mai vorbiți cu bătăranii care vorbesc cu bă, taci, mă, cu femeile. Taci, cu tine femeile. Nu mai vreau să mai vorbesc niciodată. Vezi, îți de treabă că te dai prieteni și ești o hienă. Din cauza ta, certată, ca să știi și tu. Din cauza ta, da? Din cauza că-ți permis să vorbești niște chestii, fără da. Să-mi cer dreptul. E casa plină de șerpi, n-ai înțeles până acum. Tu ești primul șarpe. Am niște discuții de la hotel, de la Diana. Taci din gură că te bag cu masă. Poate vezi te bagă pe masă, cât ești de mare, om. Cât ești de mare, te bag cu masă. Ia vină și bagă-mi sumasă. Te bag cu masă, vin după aia acolo. Vin după aia și te bag cu masă. Hai să vezi ce te bagă de masă. Că m-am săturat de astfel ăștia, că dacă tu ești băiat. Gabi, știu că am sentimente pentru Fernando de când s-a băgat cu mine. Bun, bun, bun. Deci ai continuat să vorbești cu el? Pentru că așa am simțit. A, pe vei? Nu-i vei, mă, și eu am primit mesaje, ascultă-mi, am primit mesaje, fără măcar să le cauți, să le trimit la... Le-am primit pur și simplu, hop! Da, nici eu n-am căutat nimic. Fii că Fernando e prietenul meu. Stăteam pe bancă și a venit cineva și mi-a zis că ai vorbit cu Bia de două ori pe cameră. Nu o dată, de două ori s-a vorbit. De trei ori. Nu, de două ori s-a vorbit. Trei ori. De două ori. Spune de trei ori. De câte ori vrei tu, oricum nu e, doar că nu este o dată. Sunt de mai multe ori. Dar recunosc cum că îl iubea de la început. Băi, Diana, tu te faci singură de râs. Nu, îmi pare rău, nu știu care dintre noi se face de râs. Gabi, adevărat, Gabi, chiar nu mă fac. Am greșit și eu. Da, da. Cine nu greșește? Am vrut să zic că până acum am mai făcut praf, că numai eu, că numai eu, că numai eu, că eu nu vorbesc cu nicio fată, că eu sunt un stupun. Dar Diana, te gândi că s-a săturat și ce o să nu mai fie fraier? Andreea! Tu vorbești, ești femeie și o ca bărbat. Diana, când ai o seară, două, când te ceri cu el, nu mai să vorbească și să facă în hotel. Lasă-mă, Diana! Cred că jale din asta, oricum ați spus că voi recunosc, promis. No halus, Diana. No halus. Nu-i vorba că e vreun ale bun, e adevăr. No halus. Diana, mă auzi? Nu am dat cu el. Diana, auzi? Da. M-am încertat cu tine. Cu el, da. Și am vrut să mă consoleze Bia. Când? Acum. Păi, asta e altceva, să-i explic acum. Așa puteai să-mi spui de la bun început. Ca și situația ei. Ne. Așa puteai să-mi spui de la bun început. Dar vezi că pe mine m-a făcut, a fost. Bia nu este fost, dar îmi pare rău. Da, așa am simțit. Pare rău. Așa am simțit. Așa am simțit. Asta este. Să fii sănătos. Mulțumesc, la fel. Motive proaste. Diana, crede-mă, greșești. Nu, chiar nu greșesc. Pentru ce îți pare rău, l-am întrebat-o. Eu, tu vezi din unghiul tău, te vezi acum pe tine și că tu pe tine te-a făcut nu. Să suferi. El m-a făcut pe mine praf aici, că eu de fiecare dată vorbeam. Eu în toată conversația cu el... Vorbeai cu un fost de-a tău, Diana, nu ca și când ți-o zis că vorbești cu 100 de bărbați. Te-am zis eu ție de când ești în emisiunea asta ceva de rău? Nu. Doar că nu vreau să iei apărarea lui unde nu are dreptate. Unde nu are dreptate. Diana, omul ăsta, eu spun ce mi-a zis fata. Nu, o vorbit pe gagicăreală, o vorbit pe tine. O zis și nouă. O zis și omul la fel. Și fata, de ce nu mai vorbire? Și bun, și că ea așa face că râde și de livian. Așa e. A zis, că au vorbit. Gabi mi-a zis că este... Da. A zis că au vorbit, că este conversație. Dar numai te întreb, dacă ai greșit, te așteptai ca el să stea, să nu facă nimic să stea sfânt?
Nu, mă așteptam să recunosc. Păi dacă noi mă așteptam să fie asumat. Dacă ești bărbat, fie, ai sânge în tine și recunoaște. Păi, eu ca femeie, cum? Eu recunosc orice. El de tu? Ce nu recunoaște? Da. Eu am recunoscut, da, am vorbit cu, dacă vreau și acum. Da, când a aflat. Când a, da, când a aflat. Mare, atunci ai când a aflat. Păi și el a recunoscut când ai dat confirmarea. Care e problema? Da, asta e fata că săracu Gabi a luptat, a luptat, a luptat și după aceea a văzut. A, mă lăsați și tot cu fostul. Da. Se ia fata, ce se ia. Da, da, doar Gabi e vinovat, Berna. Așa este. Păi amândoi, da. Da, nu, nu, eu sunt vinovată, că am zis de Gabi. Nu, doar eu sunt vinovată, s-a săturat Gabi, eu sunt aia vinovată, stai tu liniștită. Nu, n-are rost să fii ironică acum. Nu, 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 aprobam ceea ce a zis Berna. Amândoi fata asta, că fata asta și-o asumat de la început și i-a spus cum are sentimente pentru... Da, normal, eu l-am asumat. Da, și ea și-a asumat în emisie cât de bloc și mai vorbește cu el și a vorbit cu el în continuare. Da. Sunt lucruri pe care le-a promis ea, înțelegi? Dar... Păi asta îți spun eu, nu zic că el n-a greșit. El nu are doi. Dacă eu nu aduceam asta și încerc scuze față de legii, dacă eu nu aduceam dar asta, nici el nu recunoștea. În momentul în care el nu recunoaște Diana. Dar care recunoaște Diana? Trebuie să fii prea sincer și prea cred, prea drept, prea plat. Păi și cum recunosc? Eu de ce recunosc? Păi după ce are confirmarea recunoscut, tu și el a recunoscut după ce ai iertat. Nu, eu i-am... Ascultă-mă, eu i-am recunoscut și acum săptămână cum a întrebat. I-a spus. La fel. Înțelegi? Da, Ligi, dar ascultă-mă, știu, poftim? Ea a început să-l placă și are orgoliu, a început să-l placă. E orgoliu, dar trebuie să lași orgoliu deoparte. Dar eu nu las orgoliu. Da, păi tu acum ai dezamăgit-o pe fata asta, tu puteai să faci treaba asta în afară. Am dezamăgit-o, recunosc, îmi cer scuze față de ea. Pentru orgoliu și pentru oameni, să demonstrezi tu oamenilor, uite și el a greșit. Da, eu am vrut să demonstrezi. Diana, vreau să spun o întrebare. Dacă toată casa de la băieți, în afară de Cătălin, care are... treabă directă cu Gabi și nu știu de ce nu-l suportă. Și noi toate îți spunem că ai greșit. Oare nu-ți dai seama că, bă, am greșit. Am greșit, eu de-aia am făcut Gabi așa. Nu, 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 de ce am făcut Gabi așa? Tu nu-ți dai seama că e oprică, ea, ea, Berna, eu, Ligi, toată lumea spune că ai greșit. Nu, pentru mine nu mă interesează. Și toți băieții, păi, dar te interesează, asta e altceva. Contează dar dacă toată lumea spune ca mine, înseamnă că e adevărat. Înseamnă că n-avem nimeni, nimeni cu tine. Cu ce să avem? Și eu știu dacă e ca tine, el a greșit față de mine, scurt. A greșit acum. Și fie dacă îți făcea Marius așa, tu ai luat cu Andreea de la o parolă sau de la ce? Te-ai înțeles cu niște idei? Pentru că Filip vorbea până dimineața la ora 5 și nu știi tu de ce nu doar Marius. La acord, ce te înțelegi? Acum ți-l dau. Pentru că eu nu am făcut nimic, pentru că am fost corectă cu el. Și normal că am pretenții. Ca să fii eu, în urma relației astea, eu am avut o înțelegere cu Gabi. L-aș trecut în urmă. Să-l blochez, să ne să fii corect cu lui. Și nu ai respect nici atunci, dar mă rog. După o săptămână. Da, după o săptămână am făcut. Iar el mi-a greșit. Iar eu acum... Diana, trebuia eu să spun ție acum ca să nu-ți pierzi relația un băiat care ție la ție acum. E alegerea ta că tu vrei să desparzi. Eu, da, eu nu vreau spun doar ce se vede din afară. Tu acum gândești la cald. Acum tot orgoliu vorbește la tine. O să gândești mie la rece și nu o să mai fie așa, cred. Ok, sunt asumat, asta este, am greșit, îmi cer scuze față de legii. Dar tu trebuie, mă repet, fă-ți ordine în gânduri. Știu, cum ai zis de două, trei... Cu tine și vezi ce îți dorești. Asta. Exact. Sau... Pentru că tu nu ești încă, tu ești tulburi. Da, știu, dar și acum la fel sunt. Nu trebuie să te aprinzi atât de... Dar nu te băga într-o relație, măi, fata, dacă tu ai sentimente pentru alt bărbat. Pentru că tu acum alegi pe ăsta ca și pansament și nu faci decât... Nici nu putem. Te faci unui rău și ții rău. Dar cred că fiecare a trecut printr-o perioadă asta, că voiam să găsim pe altceva. Da, ok, dar uite, îi face loc și noi și ei. Uite, se întâmplă între noi. Fiecare am iubit pe ceva și, bă, ca să-l uităm. Da, ok, păi bine, dar nu e prea mare. Dar nu trebuie să-ți cauți o relație. Dar pleci ordonat, Andreea, la drum. Dar ia prea rapidă trecerea. Bun, ok. Și eu de ce am venit aici? Eu de ce am venit aici să spun și am mesajele cu el și îți arăt ce am vorbit cu el la seară și am zis, Gabi, hai să o lăsăm ușor, ușor, să nu ne mai grăbim. Eu de ce am zis asta? De ce am zis asta? Dar tu de ce ești treaba asta acum? Pentru că să arăt că nu sunt doar eu de vină și mă găsește doar pe mine vinovat. Dar tu nu ai vrut să-i arăți numai lui, tu ai vrut să arăți public, de fapt. Da, și la public. E orgoliu la tine. Și chiar nu înțeleg de ce să-mi facă mie chestia asta. Și a face chestia. Că nu i-am greșit cu nimic. El a sunat-o pe aia să demonstreze ce, să-i strice lui relația, cum i-a făcut și mie. Și l-am încercat că de ce le aducem în emisiune. Se supără că de ce le aducem în emisiune. Pe tu ne arzi afară, în spate, da. Și dacă tu nu ai face, n-ar rezista fapta, nu s-ar discuta. E simplu. Plus că nu trebuie să fii legiuitorul dreptății sau ce Dumnezeu. Da, bă, și mai ales când e vorba de cuplu. Bă, nu te bagi, nu-i treaba ta, te trezi. Bă, nu-i treaba mea, nu mă bag. Normal. Adică eu așa aș face. Mă bag, ia și caută tu, fă pe detectivul dacă vrei. E relația zis, ta. Eu am zis, mă, de-aia, da, să luăm tu dacă vrei. Nu tu. Și nu sunt dar, bă, mai ales te gândești, bă, stai că îi dau informații care s-ar putea folosi să distrugă cuplul la cineva exact. Care o greșit. Exact, de-aia nu se gândește, mă. Care nu? Nu. E.
fii, bă, ești pe... A, dacă era aia sfântă și dreaptă și plângea pe aici... Cred că acum și un mic motiv... Făcea pe aici pe holuri, plângea că mă înșeală în cap și aibă să-ți deschid ochii, să te ajute, că tu reușești, da. Dar chestia e că le-am văzut cu ochii mei, frate, eu am văzut conversațiile cu ochii mei. Sau știi ce cred că a fost chestia asta? Când ai vorbit tu cu ea, răzbunare că de ce ai dat telefonul la Filip. No. Nu știu, faza. Nu, zic că mi-ai luat tu mie telefonul, știi? Atunci. Ce ai dat telefonul la Filip, te-o ținut minte și... Când am vorbit eu cu Ligiu. Și răzbunare, cum ar veni, da? Și ca să răzbune ea pe mine acum, a ajutat-o cumva pe Diana. Și? Că altfel pe Ingu n-aș serios, fac pariu că mă fac în viața ei. Fix așa e. Așa ne pasă de bine. Eu o să mă răzbun pe Gabi, dar ce am eu de împărțit cu Gabi? Gabi, Diana a urlat-o cu fata asta. Gabi, erau și fetele. Dar nu vorbeam de Diana. Da, dar voi înțelegeți că nu eu. Da, vorbesc de... Dacă eu o prietină cu una mai bună. Bun, am înțeles că nu este ok, am greșit. Asta este, poate că... Nu, dar de tine zic acum. Eu am știut că ea nu o să aducă. Eu am știut că ea nu o să aducă. Confiază, nu faci. Dar nu are ce rost să facă mereu. Nu contează, nu aduce. Tu, hai să spun ceva. Dacă eu nu-s prietenă cu... Eu, ce treabă am eu cu tine, Ramona? Să-ți demonstrez eu ce vorbește Bia. Pentru că a arătat-o frumos că eram nervoasă. Nu mă interesează. Andreea. Bă, dar nu era o chestie ca și când dau amănunte din viața privată a lui Bia. Exact. Bia, este un concurent din emisiune, ea este fostă concurentă. Știi de ce-ți spun eu? Da. În urma ceea ce ai spus ieri, eu îți spun în față, eu nu îți mai arătam absolut nimic. Dar ce prieteni ești? Tu ai spus așa. Te-a întrebat Andrei Amantea. Și tu că nu mi-e prietenă, dar zis-o. Ascultați un pic. Și atât un pic mai puțin. Asta, da. Prietenă cu Bia Andreea. Dar eu nu sunt. Nu-i așa. E mai altru chestia asta. Dar uite, fă o notate pentru mine. Nu contează. Eu așa știam că e așa. Dar uite, nu-i adevărat. Nu știu eu așa. Știa exact cum e. Nu este apropiată de Bia. Suntem apropiate. Am spus și săptămâna trecută la prietenă. Dar nu suntem prietene. Dar Roxana și nu știu care zicea că suntem prieteni. Nu suntem prietene noi trei. Eu te întreb de care ești mai apropiată. Că e mai veche Bia. Bia, bineînțeles. Asta, da, asta cu Bia. Prietenei mulți. Logic. Dar dacă eu sunt apropiată de cineva, ia, hai să vă spun de ce. Eu nu-i mai arătam nimic la Diana și îi spun în față că nu... Ieri a întrebat Tomantea, cu cine ești prietenă? O zis, n-am nicio prietenă, să că vă spun. Dar a zis-o și în gală, a zis-o în afară de Roxana, că nu ești apropiată și Berna. Ce mă șochează. Și mai... A, Berna, care ieri când vrea să-ți dea cheile, azi las mă. Da, da. Da, dar asta spun. Și era, ultima dată ai zis și corect. Dar pe ea n-ai menționat-o deloc. Noi eu la ce auzeam, eu nu-ți mai arătam în viața mea și nu-ți mai demonstrat nimic. Ascultă-mă, eu m-am dus la ea, i-am văzut că era nervoasă, ea mânca, ea săraca n-avea nicio vină, era pe pat. Dar eu am zis altceva. Ascultă-mă, eu te explic cum s-a întâmplat și de ce a făcut ea asta, de ce s-a oferit să mă ajute. Păi da, eu m-am dus, ea și Andreea, dacă cere ceva, îi dau. Uite ce s-a întâmplat. Eu a venit cineva dacă tu ești tu și încerc ele ceva, Bianca, îți dau chiar dacă nu te... Da, dacă făcea Roxana, nu o înțelegeam perfect, ai zis că ești apropiat de ea, că tu pe mine mă menționezi, nici măcar că ești apropiat de ea, eu sunt dar zic ceva. Bine, ea a vrut să mă ajute și ea a făcut asta pentru că a avut un cuvânt, dar eu nu aduc aici. Diana, eu ceru cheile, mi-a ținut singură. Tu înțelegi că tu n-ai nicio vină acum aici? Nu mă refer la ea. Da, și eu explicam de ce ai ajutat asta. Eu asta, fix asta făceam. Eu ce-ți spun acum, nu spun din răutate, din frustrare sau din ciudă. Niciuna, crede. Elimine-le, nu, nici vorbă. Eu mă înțeleg bine cu tine, nu ți-aș face niciuna. Da, mi-ai dat niște sfaturi care au fost bune. Până la mâine, eu plică, crede-mă, nu aș face niciuna. Dacă aș vedea o stradă și aș putea să o ajut, aș ajuta-o. Aici ne certăm, nu vreau să periez pe nimeni, dar tu, ca om, dacă ai văzut că noi doi ne-am apropiat și ți-am dat sfaturi și tu ne spuneai nou că nu o să mai fii prieten cu Roxana, că te-o bârfi, te-o dus aici, că ai făcut și tu l-a rădut-o cu ea, corect, amândouă. Tu cum poți să o mai numești, după tot ce-o fost, apropiată și cu ea ți-ai înțeles și eu mai bine? Nu, eu întreb pe ea, tu n-ai nicio treabă. Săptămâna asta a zis că e apropiată, săptămâna trecută a zis că nu e apropiată de nimeni. Că n-are niciun... Încă, stai că nu-ți deranjată, că pe mine m-ai menționat decât. Ok. Nu trebuie. De ce numai... Bun, ok, ții Roxana, ții Berna, dar stai un pic, că în ultimele două, trei săptămâni, o lună, eu stat cu Ligia, stat cu Andreea, mi-au dat sfaturi. Da, ok, am zis, bun, eu... Tu ți-au zis opri că... Tu pirui, tu ai atacat-o astăzi pe Ramona, pe aia, pe aia și eu nu mi-și pe tine. De ce n-ai zis, bă, prică, cum vreodată în viața ta poți să zici că m-a atacat pe mine? Dar eu am zis că nu m-ai atacat, am zis că nu m-ai atacat. Nu, ai stat. Ai stat, ai stat și m-am gândit că ea era în partea ta. Nu trebuie să te gândești. Și eu credeam că noi înainte de misiune, tu ai fost exact acolo și eu aici erai cu Ligia acolo. Dar dacă eu îți spun acum, eu te întreb, eu te-am atacat acum câtea zi. Nu, niciodată. Păi și tu de ce le cași un atac? Păi tu de ce nu i-ai spus ea așa? Diana vorbea cu voi, da, ca prietenă, dar cu inima era la noi, Roxana. Dar când te-o întreba de Berna, vezi cum ai reacționat. Berna? Dar pe Berna nu mi-a greșit niciodată, nu-i adevărat. Asta zic, când vrei să spui ceva și simți,
Fix aia spui. Exact. Tu la mine n-ai simțit să spui. Bă, nu m-a atacat fata asta și în viața mea nu te-am atacat, nu pe tine, adică nu pe tine. Pe tine n-am nicio treabă directă cu tine niciodată, Diana. Eu tot asta cred, o vreo răzbunare, Lige. Să-i întoarcă moneda la gata. Eu cred că se lasă influențată grav. Da. Bine, pe lângă. Domnul Cătălin, care o umple de venin și de răutate. Aia, mai e. Pe lângă. E de cel mai entuziasmat când vede chestiile astea. Nu vezi cum sare? Și era vorba că alții caută îmbrâligături și de astea. No. Mai bine e un se vede cine caută. Mai bine e o îmbrâligătură Caterinca decât... El o aplaudă și o susține doar când face ceva destructiv. Da. Adică ceva negativ. Și încurajează, el încurajează să spună și mai, să facă și mai mult rău. Tu trebuia să spui, bă, fato, cum poți să zici că mă atacă pe mine când... Niciun conflict niciodată de când ai intrat în casă. Cu tine m-am certat niciodată. Dar n-a fost niciodată. Cu tine și niciodată eu nu m-am certat. Bun, eu acolo am spus că dacă nu m-a atacat cu absolut nimic. Da. Ok, și tu ești susțineai că eu mă cer cu toată casa. Păi vă că și tu te-ai certat. Stai puțin. Mamă, de unde se pleacă la cât de lit. Da, dar tu ești stecai cu mine, Andreea, că eu m-am certat. Și nici cu Berna nu... Dar stai puțin, dacă eu vreți să le spun pe tot exemplu. Berna m-a apă, că eu început cu Jador, cu Roxana i-au început. Aici am vrut să ajung că te-ai certat și tu. Stai puțin, dar dacă el mă atacă pe mine, normal să răspund. Vreau să ții cont, având în vedere că... Normal. Corect, dar eu recunosc că ți-a atacat, ți-am dat în timp. Așa, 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 din casă prima. Nu pe ea, direct atac la dreapta, că eu recunosc că tu atac. De ce? Nu, mai devreme să ne atacăm, eu nu te atac. Tu atac. Ok, eu înțeleg că aici ai căzut tu. Asta despre asta e vorba. Ok, am înțeles. Da, aici, aici e problema. Bun. Tu nu ești prietenă cu mine și om bun ce sunt și proastă sunt, foarte proastă, că sunt uneori exagerat de bună și pierd enorm de mult. Ok, tu m-ai ajutat. Și nu mă refer numai la tine, în toată viața mea am pierdut enorm de mult cu chestia asta. Așa ziu, ajut, așa ziu, nu știu când o să mă schimb la chestia asta, dar simt, nu pot să, mie nu poate să-mi ceară cineva ajutorul și să-i zic nu, așa se creată. Dar asta nu-i ajutor ce-ai făcut tu. Bun, ok, Ligi, nu știu, tu, dar și mă rog, nu știu dacă era în situația mea, nu da, știu. Da, aici ca să înțelegeți odată pentru totdeauna că fiecare e pentru el aici. Da, ai face că știm asta deja. Exact. Cine mai vine? Ce? Deci că unii se pline de șase, coboară și anul coboară mai mult de Berna. Se oprește. Adevărat? Da. Da, eu n-am ce să zic, Diana, eu apreciez direct, din nu există, are toată aprecierea mea. Și a asumat de fiecare dată a vorbit cu omul, a spus că în care sentimente, a spus că așteaptă cu Gabi, a spus că nu face niciun pas, a spus că ce vrei să-ți mai spună o femeie? Să-ți ia pistul și să-ți deseneze? Ce să-ți mai spun? Acum că lui îi place, trebuie să lupte să meargă înainte, dacă îi place. Da, mă, dar lupți, dar și cum e, cum ai fost tu cu o pică, lupți, lupți, că ți-am zis la început, dar pentru ce lupți, sau cum? Lupți cu cea da, care nu vrea să lupte cu tine? Tu te lupți, ea fuge, tu te duci pe ea, ea fuge, tu te duci pe ea, ea fuge cu ei. Capul nu realizează asta. Bun, dar eu nu înțeleg pe ei, știi, ei nu sunt cuplu, dar de fapt își reproșează. Acum, trebuie să ne întrebăm pe el, zicem, acum mai sunt, mai formează un cuplu? Păi asta spune, ei nu știu unii de altul, el zice că da, el zice că nu, că zice ea că da, el zice că nu. Păi stai să întrebăm, cum e Gabi? Gabi. Bă, păi Gabi, place, bă, acum am aici cu ea sau te-ai despărțit? Îmi place lui. Știu ce să zic, nu mai zic nimic, nu mai vreau să mă dau cu părerea despre nimic. Gen, tu vrei, dar ea nu mai vrea sau cum? Nu știu. Dar tu vrei așa, în continuare? Bianca. Eu n-am găsit cu nimic. Bianca, să nu uiți să dai pe Vreau, mă, vrea cine. Păi de ieri l-ai dat? Cui? Pe la de ieri. Pentru cine? Păi nu știi că au venit toate fetele am aici? Am avut o stare proastă și nu mai amintesc că... Când au venit toate fetele, de-am vorbit eu cu Pirui. Ce? Că au venit majoritatea. Tot de tine și Berna. Afară de tine și Berna. Eu nu vorbesc ce Cătălin, că eu te bârfesc pe tine la Mariu și ce povești scoate omul ăsta că deja mă disperă. Asta înțeles ieri, că tu mă bârfesc. Da, da, s-a zis Cătălin, că eu tot ce vorbesc cu tine spun omul. Nu e adevărat. Păi s-a făcut referire la chestia care ai dat-o ieri în emisiune, la aia. Andreea, vină mă încoace, lasă să bată câmpii, vină puțin. Te cheam. Să facă. Să vii un pic. Cine să se bată? Stai să dai explicații. Lasă că ți-e spasă ție de mine. Stai cu minte acolo. Da, bați tu, Câmpii, Mariu, și oprește-te din comentarii. Lăsați bine? Unde era iertare și Dumnezeu? Vezi de treabă. Când tu vrei să te spari toate cuplurile. Lasă-ne cu iertare și cu sfânta. Lasă vrăjeala. Ai făcut un frate cu... Ne dai nouă de treabă, că e mai bine. Du-te, bă, de aici. Asta zic și eu, du-te. Uite și tu unde să ajungi. Unde să ajungi că a vrut Lizzie să mă despartă pe mine de Gabi. Tu ești vinovat.
trebuie. Păi dacă ești paranoic ca și Marius în casă, ce vrei să spun? Care hate de când a fost faza aia cu băiatul pe care am vrut să l aduc în casă? Normal că mă urăște Marius, că se vede. Pentru binele meu a făcut asta. Despre ce vorbim? Hai, lasă. S-au certat cu mine. De fapt s-au certat după ce le-am dat eu. Pentru că se văd anumite chestii, măi, că vorbim de prietenii. Da, dar tu ai dreptate. Și vorbiți, măi, prietenii. Nu vorbește prea dur, înțeleg? Prietenii, adică... Nu-i vorba și Marius n-are de ce să vină să-i spună ei că a vrutea să mă despară pe mine de Gabi când eu m-am dus și am rugat-o pe femeia asta. La mine nu există, despre ce vorbim, măi, dacă cu prietenul mod de asta. Lasă, că știi, i-am spus eu ce am avut de spus și gata, lasă, că... Nu-i cazul că i-am spus. Tu întoarce, ți-a întors. Două ori de trei ori, dar după aia, papa, tutu, la la. Dar trebuie să discui cu el, trebuie să stau mută dacă depinde de greșeală, așa că ai grijă. Se pare că are un prieten care... Ce să spune? Ce poate să spune? Bine, și eu. Păi ce să spuneți? Că te-ai certat cu toată casa pentru el. Ce să spuneți? Eu asta e. Vai, mă luminești și mă liniștești. Păi dar e din cauza lui tot ce s-a întâmplat. Ai trecut doar de la... Mare, tu poți să strige de sus, nu mă fă, Marius, că ți le turui, că nu le poți înțelege. Să te întreb ceva. Stai acolo, că e mai bine. Eu știu că e sinceră de aici, înțelegi? Normal că sunt. Bun. Zim, în situația asta... Nu mă refer la situația asta. Eu n-am voie să vorbesc cu prietena mea, că el zici că e tată sau frate. Tu te mă și stai acolo, că... E capabilă să vorbească, că nu ai crescut totul până la vârsta asta să nu fie capabilă să vorbească. Așa, continuă. După cât ai făcut lucru. Da. Nici tu nu meriști, trebuie să iară telefonul la Bia. La, pentru... Livian, saltă-mă, te rog. Stai, extraterestrule. Te-am pupat, Gabi. Nu mă super, nu-mi place Gabi, că tu tot timpul ții cu el. Nu vrei să mă împac cu el. Când înveți să te... Oh, i-am dat craci! Stai, bă, strălețule. Bă, dar mi-ai dat tare! I-am dat, Material, cu dușmănie! Cartonaș galben! Lasă-mă! Cu dușmănie am dat vorbită ce mi-a făcut zilele. Lasă-mă! Vezi că ți-o picat! Nu, nu! I will use it! Nu-l călca! I will use it! Nu-l călca! Nu mai să... Bătaia de ce nu e fake? Cum? Bătaia de ce nu e fake? Păi au fost. Păi n-a fost, că are urmă pe ureche. Știu să fac să pară real. Ia uite-o pe asta, Filip. Eu nu mă țin cu tine, Gabi, niciodată. Marius, tu ce îți zice? Ar trebui să mă împac cu Livian. Să te împaci? Să ne împăcăm, adică. Nu mai știu. Nu știu că ceru părerea. Nu, părere de psiholog. Ia. Nu, până nu vă discutați, pentru că voi nu le-ați discutat. Ah. O să nu, fără discutat, așa. N-ai cum să te împaci. Du-te acolo. Pentru că o să reveniți la el. Dragilor, avem spărgătorul de nuci. Lasă-mă un pic, Livian. La puterea dragostei, avem spărgătorul de cupluri. Dacă el îți greșește ție, te faci la rău. Altfel? Da, în viziunea lui Marius, eu sunt. Bună, fetelor. Păi da, m-am săturat să mă agite el. Eu de 3 săptămâni eu nu sunt bine aici în casă, din cauza lui. Nu, e bine, Livian, ce s-a întâmplat. Păi înseamnă că nu ești bine cu el. Da, m-a... Dar nu Marius, acum spune el din viziunea lui. De ce îl bași pe Marius? Ca să dacă Marius în ultima perioadă tinge să vorbească. Asta cred, și le-a spus să nu se mai bage, dar tu nu crezi? Uite, nu poți să-i spui, Andreea, că el oricum o să se bage și se bagă în multe chestii. Eu? Nu, nu. Dar, Ligi, înțelegi? Nu, Andreea, nu înțeleg nimic. Ok, nu înțeleg nimic. Și spui mie că te-ai supărat? Tu știi. Unde ți-ai pe pizare și vărda? Ce, mă? Iar păi, ce să fac? Uite. Să-l gură. Și eu înțeleg pe parte. Îți place de tine cât te enervezi? Îți place de tine cât te enervezi? Îți place? Da, o dai peste tot. Pe care ai lângă noi acolo când s-a vedea. Cătălina aplaudă la prostii. Aplaudă-te și pe tine, Cătălin, când faci prostii și nu te asumi că ai gagic acasă. Și era apărarea când te certa cu mine și când ai tu nevoie de aia. Nu, nu, ok, dar nu știu ce ați vorbit voi. Eu fie nu mă mai bag pentru nimeni. Pentru nimeni. Păi, dar cum credeți voi vreodată că eu cu Marius aș minți ceva ce-o zis? Aș inventa așa ceva cu zisa de cu Andy, atunci așa... Oameni, voi, care sunt oameni deștepți. Andreea, dar tu ca prieten și nici Marius nu procedează bine. Având în vedere că tu susții că ea e prietena ta. Așa. Voi încercați să o atacați. Dar n-am cum să fie ea. Păi Marius o atacă pentru ce-o făcut. O vrut să aducă pe ea. Da, el e nervos de atunci pe ea. Și a spus să înceteze. A spus să înceteze, să nu se mai bage, că trebuie să vorbească Gabi, nu el. Crezi că nu i-a spus? Dar el e nervos ca două oară face așa.
Te rog, Ligi, spune. Spune. Păi nu, dar se trezește Marius, se bage în toate chestiile. Știi cum zic? Oricum eu știu că de când a fost chestia aia, când că eu am vrut să-l aduc pe băiatul ăla pentru Andreea, el de atunci simte nevoia să bage, să bage râc așa între mine și așa simt tensiunea. De atunci eu simt o tensiune și pe zi ce trece tensiunea crește. Dacă nu cu una cu alta, dacă nu cu una cu cealaltă, ok frate, nu mă mai suporte la faza, ignoră-mă și asta, dar nu sta cu aceeași masă cu mine și de fapt tu abia de mă poți vedea în ochi, știi cum zic? Chiar nu e ok. Toate discuțiile încearcă să le ducă împotriva mea, dar nu-i problemă. Nu să știi că nu chiar te ligi. Ba, mă, Liviana, asta face. Mie nu mi s-a părut că încearcă. Adică au fost câteva cazuri când soțul nu partea. Da, sigur. Vine să mă judece pe mine că de ce îl iau în brațe sau de ce mă lasă lăsată în brațe de către. Dar care e problema ta? Că mie mi-e drag omul. Care e problema ta că nu înțeleg? No, Ligi, uite și chestia asta, dacă el n-ar avea un... Chiar dacă are... Nu mai vreau să cred nimic bun din partea lui, chiar nu mai vreau să cred. Dar nu, zic, ascultă-mi părerea mea. Dacă el, cu tăti că are un pic de râcă sau nu știu cum o pot numi, pentru faza de atunci, el dacă n-ar fi curios de tine, nu ți-ar zice, tu, Ligi, nu mai o întindi cu băiatul ăla sau așa, când vede că băiatul ăla nu-ți dă ceea ce tu ai vrea să primești sau ceea ce tu oferi. Când îți dă sau când ăsta, nu îți zice nimica. Acum el, sincer să fiu, un pic. Ai picat un pic aiurea, chiar dacă intenția ta nu a fost asta sau ceva. Tu știi ce trebuie... Cu Diana zici? Da, știi ce trebuie să te gândești? Da, dar i-am spus la Diana, nu arăta aici, nu arăta pentru că am făcut-o ca să-ți... Și oricum se vede că Gabi nu are nimica cu fata, pentru că Bia a spus lucrul ăsta. Da, bun, și de ce nu ai de fost... De ce tu trebuie să vii? Și am spus, și marturii mis fetele care au stat lângă mine, am strigat când ea era sus la ușă, am strigat de două ori, nu arăta, apoi când s-a făcut conexiunea la casa voastră, la fel am zis. No, bun. Diana nu a arătat, te rog să mă creadă trădătoare și Bia, Risa o pierd și pe Bia și nu e ok, frate. O să creadă Gabriel că am ceva personal cu el și nu-i deloc adevărat. Ai zis că Gabi n-are nimic pentru ea, dar de ce n-ai fost, să zic așa, imparțială și să te gândești, bă, și Gabi o prins-o pe ea cu Fernando. Dar tu de noi crezi că am zis chestia asta, Diana nu le aduce, că nu e mare lucru și nu poți să le aduci. Dar nu că să nu aducă, eu zic că nici pentru ce a făcut Diana, nu, a făcut o lucru rău. Nici nu trebuia să te bași tu, dacă vrei da, ceva... Da, sunt om prea bun și se pare că mereu o să pierd. Păi aia e, dacă te bași din bunătate cum ar veni, ai de pierdut că câteodată derează lucrurile, și cum o derea așa, cum, uite, o zis că o vorbi cu ea, că tu ai vorbit, o derea, chiar dacă tu, sufletul tău, ai zis, bă, fac o faptă bună. Da, că Andreea zicea că... De ce am vrut eu să o ajut pe Diana, că ea pe mine nu mă consideră prietena și nu știu ce... De asta, frate, că sună un prea bun și oamenii nu înțeleg chestia asta aici. De aia. El, Marius, a cauzat toată chestia dintre mine și Andreea ieri, știi cum zic? Și cu tot ce? El mai... Păi cu discuția și răceala ce între noi, știi cum zic? Și tot el vine și face chestiile care le face. De nu e ok. Hai, da, dacă... Acum nu că țin eu sau ceva, nici nu știu despre ce e vorba, dar mă gândesc că dacă chiar n-ar fi nimic... Dar nu trebuia să mă menționeze pe mine, mai ales el n-are nicio treabă, înțelegi? Nu trebuia să mă menționeze el pe mine, chestia cu Andy, că de acolo porni chestia dintre mine și Andreea, știi cum zic? Ah, da, bine, vine așa și partea lui, el s-a simțit, știi? Da, el trebuie să se folosească de niște chestii ca să dea el bine, știi? El nu se gândește pe ansamblu, mă gândesc numai la mine. Ok, poate așa trebuie să fac și alte ori, să mă gândesc numai la mine, știi? Dar tu n-ai picat prost cu faza aia, ci cu ce? Ba, picat prost cu Andreea, știi cum zic? Nu, că ce? Cu Andreea că ce? Că nu mai e cum a fost. Dar nu zic, stric faza cu ce o zis el, tu n-ai picat prost. Nu, nu-i faza că am picat prost pentru ceea ce o zis el. Într-adevăr, eu n-am de ce să pic prost. Păi asta zic, el s-a supărat pe tine că s-a aștepta, chiar dacă să nu vină de la tine, bă, să nu fii contra la ce o zis, știi? Păi m-o deranja pentru că m-a menționat ca ta nonșalanță, știi? Adică întreabă-mă, frate, până la urmă sunt chestii despre mine, știi cum zic? Adică despre mine, sunt implicată în subiectul ăla. Și dacă eu l-am vorbit în afară, înseamnă că nu am vrut să-l aduc aici, nu? Dacă vreau să-l aduc, l-aduceam de hă-hă, nu? Când era Andy în emisiune, dacă vreau să-l aduc. Nu trebuie să-mi fac el mie favorul și să-l aduc el în emisiune. Știi cum zic? Da. Da, e ok. Nu știu, eu zic că dacă îi, cel mai bine e să-l iei și pe Marius să vorbiți. Nu mai vreau să mai vorbesc, el chiar nu mai vreau, că simt că în afară să-mi facă rău nu face nimic. Cred că vrea să-ți facă. Ba da, faptul că mă distanțează de Andreea e un rău, ceea ce face el acum e un rău, chiar e un rău.
Păi asta zic, cel mai bine e să vorbiți, că poate el te consideră o influență negativă pentru Andreea sau ceva în anumite situații și de asta, dacă îi, cum zici tu, să vrea să te distanțeze. Dar mie nu mi-o zic o secundă că, bă, n-aș mai vrea. Eu stau din povestea. Vivian, știi care e faza? Eu nu pot să stau cu tine și să ne cerem scuze unul de la celălalt pentru ceea ce am făcut sau pentru ceea ce ne-am zis și după aceea să te văd că ori de câte ori ai ocazia să mă ataci sau să dai mine, o faci cu atâta lejeritate. Știi cum zic? Că, până la urmă, nu l-a obligat nimeni să-mi accepte scuzele, nu l-a obligat nimeni să continue să vorbească cu mine, nu l-a obligat nimeni să facă nimic. Știi cum zic? Dacă n-a simțit lucrurile astea, putea să-mi spună, bă, Liciu, eu nu mai te vreau în preajma pe prietenei mele și la revedere, în preajma mea cu atât mai puțin. Ai cap de leu la gât. Leoaică. De la cobră ți-ai pus comă. Plângi? Bianca o să plângă când o să vadă ce i-am făcut. Răzbunare pentru cum o tratat. Nu-i neapărat răzbunare. E un bine. Păi asta nu-i nimic pe lângă ce urmează. Câine, mă. Stai că îi pun un papuc acolo sus. Mi-a și îmi place să-mi văd ardeleancele, vesele, zâmbetul pe buze, mai nou și moldovencele, îmi place să le văd așa. Da, mulțumesc frumos. Na, vezi? Cum o întreba lumea zilele trecute? Mai e apărarea, mai te bagi? Uită-mă, stâlp de rezistență indiferent. Stâlp! Beton cu fier, nu? Da. Ui, ce praf a ieșit! Ca la expoziție! 499,99. Hai să nu-i cadă. Ce ziceți? Am un sepice la Ligi în cap. Cred că mă, ce-ai face cu mine. Gata! Care-ți problema? Care-ți problema? Care-ți niciuna problema? Mă, ți-am demonstrat că ești falsă. Nu-mi pasă mie, că eu nu-ți pasă. E părerea ta cu ce? Pe mine nu mă mai jigni, mă, băiatule. Vezi, studie treaba ta și situația ta și femeile pe care le-ai acasă. Nu mai vorbiți cu bătăranii care vorbesc cu bă, taci, mă, cu femeile. Taci, cu tine femeile. Nu mai vreau să mai vorbesc niciodată. Vezi, îți detreabă că te dai vorbesc, prieteni și ești, am, ești o hienă. Din cauza ta, certată, ca să știi și tu. Din cauza ta, da? Din cauza să-ți mea. Permis să vorbești niște chestii, fără da. Să-mi cer dreptul. E casa plină de șerpi, n-ai înțeles până acum. Tu ești primul șarpe. Am niște discuții de la hotel, de la Diana. Taci din gură că te bag cu masă. Poate vezi, te bagă vezi cu masă, că te ești de mare, om. Că te ești de mare, te bag cu masă, om. Ia vină și bagă-mi cu masă. Te bag cu masă, vin după aia acolo. Vin după aia și te bag cu masă. Hai să vezi ce te bag cu masă. Că m-am săturat de astfel ăștia, că tu te opri, prietene, acasă. Dacă tu ești băiat. Ce ziceați? Ce mă pui pe mine pe ecran cu tine? Te pun că am zis despre tine, că datorită din cauza ta, de fapt, are starea aia. Cea mai bună prietena ei. Tu, cea mai bună prietena ei, ai sărit prima prietenă să-i dai în cap. Că vezi care ți-i problema ție? Care ți-i problema? Care ți-i problema? Niciuna, mă, ți-am demonstrat că ești de falsă. Nu-mi pasă mie, că eu nu-s falsă, e părerea ta, cu ce? Cu ce? Bă, tu ești cel mai fals din casa asta. Eu, stai cu minte, că nu m-am dat prieten cu nimeni, cu te dat cu ea. Uite drept dovada ce-i faci, bravo. Păi părerea ta, că tu aplauzi la prostii. Da, la prostia ta. Păi la prostia ta, tu aplauzi pe... Nu mai zic nimic. Pe mine nu mă mai jigni, mă, băiatule. Vezi, studie treaba ta și situația ta și femeile eu, pe care le-ai acasă, da? Eu văd de situația mea. Că de aia nu vrei să faci cuplu, că ai gagica acasă, știi, e toată lumea. Ok, ok. Eu văd de situația mea, dacă tu nu plăceai... Hai să te deștepți! Eu sunt deștepte, îmi dau seama de ce faci cuplu. Ești deșteaptă, știu. Dar bine înțeles că ai gagul e femeia acasă. Dacă tu nu te foloseai de ea aseară, eu nu mă băgam astăzi. Și m-a folosit de ea? Păi da. Nu m-a folosit de ceva ce-o zi, dar n-a pus-o pe ea în nicio lipostază proastă sau nici într-o lumină proastă. Asta e fix pe neata și vrei să-i induci tu chestia asta. Și dacă ai reușit, bravo ție! Să-i induc eu? Păi tu îi demonstrezi acum cu faptele tale, vede și ea, normal. Dar tu, ce vede ea? Eu o văd pe ea, poate, nu ea pe mine. Păi din toată casa te-ai trezit tu să-i reproșezi ei că de ce a vorbit cu ea. Nu, dar bine, o scurs tu, că ai prietina mea și nu vine ce-o făcut. Dar bineînțeles. Tocmai ea n-are niciun drept sau cum. Corect, dar dai tu dreptul. Să dă prietenă și... Să dă prietenă? Mă dă! Da, a intrat-o pe Ligi. Ligi o consideră prietenă pe ea? Ligi o consideră ea pe ea, nu. Ligi o consideră ea pe ea, nu. Dar cine ești tu să-mi spui tu mie, mă? Dacă nu credea Ligi în prietenia asta, nu exista o zi prietenia asta. Dar cine ești tu să-mi spui tu mie dacă ești prietenă cu ea? De câte ori a susținut-o Andreea, s-a bătut cu toată casa pentru ea. Sunt unul care vede. Bă, am ajuns la bătaie cu o frică, bă, chiar tu ai zis că de ce m-am băgat? A, nu! Ea a ajuns la o ceartă cu o frică. Ai transformat-o într-un rost, în două săptămâni, ai întors-o împotriva tuturor. Dar eu, pe tu ai zis, toată casa mi-a zis că din cauza da. Ea s-a băgat după aia să zice până și eu frica mi-a spus, nu te mai băga pentru ea, că știe vorbi.
Îți amintesc că a venit de pe canapeaua până aici. E simplu, nu... Ia dacă ajungi să te bată cu o prică atunci, ajungi tot din cauza lui Ligi. Lasă-mi de pace, că nu e o... Nu e o pune în cârcă la Ligi, că nu-ți devine că m-am băgat, nu mi-au cerut Ligi, nu, Doamne ferește, nu vreau să o atac pe Ligi. Tu o ataci, tu o faci, tu o faci că e sub nivelul Roxana, tu o faci că era o femeie ca Roxana. E cea mai naivă, tu o faci, nu eu. Oprică, îmi pare bine că ce-am argumentat noi acum vreo două săptămâni. Da, și mi-e pare bine că o să-i spui la Ligi că ai femeie. Dovedește chiar Andreea Pirui, bravo. Da, și tu ai femeie acasă. Frate, nu mă bag, eu mi-am spus bine, părerea la momentul. Exemplu de prietenie, la ce ai făcut, eu nu mă bag, e treaba lor. Ești ultimul care poți să spui aici de prietenie. Dar nu mai respect un alt atac. Tu nu te respecti. Da, că tu vorbeai cu... Te dădeai prieteni exact cu Turcu și îi căutai femeia. Bravo! Așa se face. Dar... O să-i deschid ochii la Ligi, oricum știe că ai femeie acasă. Că noi nu suntem proști, înțelegi? Numai că nu ți-am spus acum în față. Ligi, ți-am zis ceva, bagă-ți mințile în cap. Lasă, Ligi, că e afară, Ligi. Lasă prieteniile astea. Lasă tu toate falsitățile, ție-ți-le acolo pentru tine. Că mie și la Mariu n-ai cum să le prostești, crede-mă. Chiar n-ai cum pe mine și pe... Știi ce încearcă el să facă? Noi doi suntem cuplu puternic. Voi sunteți prieteni cele mai puternice. Da. Eu am aici un grup de prieteni puternici. El încearcă să dea să spargă peste tot. Da, e greu, prietene. Crede-mă că e greu. Te lovești de cei mai inteligenți oameni din casa asta. E foarte bravo, greu. Crede-mă că nu ne-a destabilizat nimeni aici de când bravo, suntem inteligenților, dar n-am treabă cu voi. Fără aroganță, fără nimic. Cum l-ai treabă cu? Pentru că tu n-am de ce să-i bată brazul. Bă, tu faci diferența în a o pune într-o lumină proastă pe Ligi. Pe Ligi am chemat-o eu în oraș și a venit cu noi. Dacă se simțea... Tu faci diferența. Nerespectată, nu venea. A venit cu voi că asta e conjunctura. Bă, tu faci diferența, ai 30 de ani. Ok, problema ai, nu? Nu-i problema noastră. Te pui că omul ăsta de la unde care 30 de ani și inteligent, dar tu nu faci diferența. Hai bă că la... De 2 la 1, de 20 mă aștept, dar tu te lauzi că ai 30 de ani, ai o căruță de ani. Tu asta ai înțeles? Că a pus-o pe antrul lui Ipostază proastă? Da. Asta nu, dacă era depus cineva în Ipostează proastă seara, era Andy, în niciun caz. Da, de-aia Andy față de ea avea oarece chestii. Păi că s-a supărat că i-a spus un adevăr, e partea a doua. Dacă era cineva să-l supere, să fie Andy. Crede-mă, nu ea. Ea s-a supărat? Cine? El. Nu, a zis că nu, că l-a deranjat. S-a supărat? Păi s-a supărat. N-aș fi zis. N-ai fi zis, păi că nu e adevărat, de-aia omul a luat foc. Că nu... Da, dar tu de unde? Păi ia tu pe Ligia afară dacă e adevărat. Normal că m-am supărat, că a fost invenție. Ai zis că te-a deranjat. Păi da, m-a deranjat pentru că ai inventat. Da, nu, dacă te supărai, pe el mai vorbeai cu ea. Simplu. Da, dar ea nu a spus, nu a venit și a spus-o aici. Da, da, fața ei și... Da, da, nici n-a infirmat, ei? Nu? Putea să zică, nu, ăștia a doi confirmat, mici. Nu? Fața ei și chesturile ei a confirmat. Bine, el lasă discuția asta, că n-are să... Da, nici nu mă interesează și oricum nici nu e adevărat. Clar, exact, n-are nicio treabă. Doar ți-am dat un exemplu. Nu îl mai băga că nu e ca și cum am zis că ai făcut tu ceva ei sau ți-a arătat ție ceva, s-o fi pus pe într-o lumină proastă. Exact, l-ai pus pe într-o lumină proastă. Păi asta zic, bă, dacă era de atacat, era el, că el a deranjat tot pe Andreea. Păi el m-a atacat și normal că asta am vrut. Dacă Turcu îmi spune mie acasă ceva, eu nu vin să spun aici ceva când mă cer cu tine ca să-l explic. Nu, că tu îi cauți femeia și dai la ea, corect. Și simplu, pui mâna la... Tu aia atacă tu mi-ai iubit, dar și o să stau așa că n-am ce să spun. El l-a scupat despre fiecare. El l-a scupat pe femeia lui. O să vedeți. Marcu, nu mă supăr, spune. Păi asta zic, atacă-mă și o să afli. Eu nu dau dacă spun și adevăr. Păi asta zic, dar nici eu nu te atac. Atacă-mă. Da, dar atac eu. Păi eu te atac. Și tu, dar eu te contraatac cu... Auzi, bă, băiatule, ce-ai făcut? Tu n-o făcut nimeni. Ce-ai făcut? Tu n-o făcut nimeni în casa puterea dragostei. Să umbli după femeia lui prietenul tău. Nu cum facem? Că atunci când a fost discuția cu mesajele cu alea, tu luai mie apărarea, că eu n-am umblat. Nu. După mi-a zis fata că și tu căutai. Ce crezi? Da. I-ai spus, eu n-am văzut. Lasă-mă că Roxana nu vorbea la pereți, că nu vorbea singură. Exact, ne vedem la București. Acolo, știți, nu vorbim aici. Astea pentru afară, nu vorbim aici, ne vedem la București. Da și asumă-ți 30 de ani, căruță de ani. Da și asumă-ți, dacă vrei să vorbești cu un om de 30 de ani, îl ai aici în față. Dragii mei, nu vă mai dați prieteni că nu sunteți. Dar mie nu-mi pasă părerea ta, Cătălin. Ești ultimul de care îmi pasă, cred. Cătălin, nu trebuie să-ți demonstrăm ție prietenia. Exact. Aveți prietenul la nevoie se cunoaște. Care nevoie? Crede-mă ce spun, la nevoie se cunoaște. Am văzut nevoie, arăți de ea. Și Ligi n-a pus prieten la nevoie, adică ieri când treia să zică doar da sau nu. Ura, ai înțeles că nu ești tu în măsură să-ți dai cu verdictul aici. Da, păi, Cătălin, e să măsură? Zică... Nu, aici e între mine și tine, de nu între mine și el. De ce Cătălin să spună că noi doi nu suntem prieteni? Tu nu știi să-i spui să tacă la asta. De ce să spunem asta? Eu eram afară și plângeam, da? Ok, dar uite, păi, scuzați-mă, fetelor. Nu mai vorbiți cu bădăranii care vorbesc cu bă... Taci, cu tine nu mai vreau să mai vorbesc niciodată. Vezi-ți de treabă că te dai prieteni și ești o hienă. Lasă-mă în față, frate. Dacă nu m-ai suportat de când a fost fata, vreau să zici.
bunătate, omenie, iertare. Te rog, lasă treabă, Marius, e mai bine. Să fie iertare pe pământ, să distrugem cuplurile, să distrugem tot. Te-ai trezit și tu, aplaudăm tot ce este negativ, aplaudăm oamenii care distrug, oamenii care creează. Nu e pe tine, știu să vorbesc eu cu ea. Din cauza ta, certat-o, chiar ca să zici și tu, din cauza ta. Da, din cauza mea. Să-ți permis să vorbesc niște chestii, fără să-mi cer dreptul. Da, din cauza ta îți unde îți pantrează. Știu, tu fă-le în spate și supără-te că noi le aducem în emisiune. Stai din gură, ce, să mă bucur? Ce ai făcut și azi, așa ai făcut cu mine. Faci rău în spate, nu te fac că toate în pace. Te rog, mai faci rău. Alea mult, dacă nu era discuția în spate, nu exista nici. Tu te mă, lasă-mă, și cu clubul, nu mai invenția vula. Tăiați rău de la rădăcine, scoateți rău afară. Marius, lasă-mă. Vezi, draga mea, nu te mai consuma pentru prieteni. Exorcizați-o. Marius, lasă-mă, vorbesc eu cu ea. Ok, lasă că vorbesc eu cu ea. Nu, să nu se mai bagi nici Cătălin, că nu-i măsură să se bagi. Bine, Cătălin are niciun drept că nu reprezintă nimic pentru... Să nu mai inventa chestii despre mine, ai înțeles? Deloc, ai tu multe din spate. E rău, prietenul tău, Nici, iartă-l și nu există. Care să alea multe? Cele mai puțin mai bucurie. Să ține la Cătălin. V-ați întrebat? Păi și are dreptul să pună că nu-ți vine cu ea Cătălin. Eu știu, știu. Dar ină, prieteni, ești mai tu și Marius Cotul, spune că-mi iubi. Ei, lasă-mă, dați-mi să tac, că la cântești tu des afară și... Acum, acum, spune să tac, acum. De ce să spunem să tac? Păi da la mare, de ce spune să tac? Să trâncăniți voi cu gura mare, ca ta știți. Să iau, de ce să... Da la mare, de ce spune să tac? Că tu taci, nu te mai băgat, că tu n-ai niciun drept, Cătălin, aici. Ba da, am drept. Ce drept ai, mă? Ce drept ai? Vreți să vorbească, mă, lasă că da, trebuie să vorbească. Da, zic, mai ai nimeni de aia. Ce drept ai? El se bagă în discuții de femei mereu. Vorbesc în drept, că am dreptul, că am cunoscut-o pe fata aia și tu... Chiar cunoscut-o, că ai vrut să folosești! Ai vrut să folosești la hotel, că tu ai iubit acasă! Taci, mă, din gură! Zi de zi, tragi cu hotel! Asta a vrut el! Asta a vrut el în capul lui să-ți facă! Zi de zi, tragi cu prietenia cu fata asta! Ai văzut-o până la suflet și... Nu i-au zis! Nu i-au propus nimic, Cătălin, nu înțeleg! Eu spun ce avea el în gând! O zi să ne întâlnim, nu o zis de hotel! Eu am băgat! El asta a vrut, nu ți-o zis ție! Asta mă gândesc că a vrut el să facă! Ce n-ai înțeles? Asta a vrut el numai să te ducă în pat, dar uite că e mai șmecheră și-o dat seama. Da, Ligi, tu ești nici foarte... măcar că a venit la hotel să-i facă surpriză și nu s-a singurit pe păcoare. Nu, n-am venit pentru Cătălin, nu m-a insinuat pe rații. Nu am venit pentru Cătălin. Dar nu, pentru mine ai venit. Ligi, erai pe afară, erau mai fete cu cupluri și cu cupluri. Marius! Vorbești cu mâini. Ligi! Dar nu poți să vorbesc acum, ok? Păi trebuie să ai argumente să vorbești cu mine. Marius. Ligi, lasă-mi pace, sunt prietenii tăi, draga mea, nu te supăra. Te nu, supăra. Marius, mie nu-mi e prieten, ok? Păi nici Andreea nu ți-e stai, bagă Marius nu-mi e prieten. Nu, ți-e niciunul aici, bagă-ți mă, tu taci-o, tată, mă, Cătălin, nu te mai putea. Andreea, nu mai vorbi cu el, ia și mă știe cu Ligi. E casa plină de șerpi, n-ai înțeles până acum? Tu ești primul șarpe. Ai dreptate, ești primul. Nu ești primul, ce disperat după bani, tu ești primul la orice. Îmi faceți cum vreți voi. Tu ești primul la orice. Ai făcut-o 3 săptămâni, bădăranule, tu ai... Hai să discutăm noi două. Păi dar nu vezi ce vorbești, că fac... Taci, mă, tu, Digo, cum e, n-ai ce să vorbi, n-ai drept de apel. Bă, și culmea avem și mașini. Vorbitorul tău. Da, mă, iubire aveți. Crede-mă să stai că-ți aveți iubire de bani și iubire. Viața mea nici apă ăștia. Că plecați acasă acum după 2 lei. Avem și bani în cont și iubire. Ați văzut, aveți de... Nu mai... Avem, crede-mă, ți-arăt contul, avem și bani. Am și bani, am de tot, stai tu cald. Bravo, ție, păi ai bani normal, că prostiți cu vrăjelile astea. Da, stai flexat, că prostiți pe cine vreau. Și uite că tu ești unul dintre ei, na, ești aici. Și lăsați-o pe fata aia în pace, că nu o să fiți doi care nici... Cătălin, stai un pic, stai un pic, Cătălin! Birui, Marius, stai un pic, Cătălin! Tu, dacă ai fi așa cu obraz, ai fi fost aici să știi. Nu, bă, el o salută la plecare. Noapte bună. Eu am fost de afară mai devreme când a plâns și tu abar n-aveai nimic. Dar nu știu că ai să facă... Da, ce e asta să spună mea că nu ți-o prietenă? Și Cătălin ce e asta? Asta care are femeia acasă? Asta? Un pic să vorbesc și eu. Care nu vrea să aveți și la vini la ea? Păi te-ai spus ce vrea să vorbim și noi. Nu, nu pot să fie că nu vrea să vorbim la ea. Nu te-a seama la fiecare își susține părerea lui. El, mă repet. Dar n-are niciun drept. N-are niciun drept. Ea a susținit că eu nu vrea. Vrea doar la pat. Dar nu o zis, Cătălin, că mă vrea numai la pat. Te rog, că pe mine mă salută numai la care. Hai, ia-i în măsură să răspundă fata asta care e două show de ani, câți ani ai?
Tu ce simți? Tu ce simți? Tu nu înțeleg. Că Andreea asta simți. Nu, nu mă vrea la pat. A, e, atunci nu mă vrea, vrea la pat, Ligi, nu. Dar se vrea femeie atrăgătoare, normal că un bărbat se mai gândește și acolo, nu? Dar și mai gândește? Dar nu mi-a zis că la hotel, normal că ai la patru acum, dar mai vede Ligi, te rog. Nu mă te explicați la ăștia. Te rog. Cine ești tu, mă, să vii tu, Cătălin? Ia gata, mă, hai. Gata, tu nu spui tu mie să tac. Aaaa, pa, vii tu să o iei afară. O să le hienele repede. Da, hiena ești tu, mă. Hai gata, mă. Hiena ești tu, nu vii tu mie, gata. Ești afară, mă, de aici. Pe tu mie, gata. A salvat-o, mă, a salvat-o Regina. A salvat-o. A venit Luigi, Mario. Da, a venit acum după 100 de ani, să o ia. Veniți, mă, și pupați-vă aici, în emisiune. Las-o, Marius, te rog. Lasă-i, te rog frumos, okay. Mai băga păi ia o salută doar la venit și la plecare. Pa, frumoasă mea, Ligi, bine ai venit, frumoasă mea, Ligi. Dar în rest, dar dacă ea, când, se gândește și la asta. Ba, nu numai la asta se gândește. Că tu ai femeie acasă. Să știe toată lumea și toată România. Eu știu că e deranjantă situația, dar nu vreau dar să... Nu vreau să jignești pe Andreea, te rog. Dar de ce să jignești? Eu nu jignesc pe Andreea cu nimic. Dar ți-am zis să nu mai dai explicații, ok? Păi ea se face pe dos și tot ea se bate prima obrazul că nu trebuie să faci legea asta că ești o perversă. Aia discută în partea cealaltă. Dom'le, că Ligia a făcut o răzbunare pentru Gabriel. Auzi unde îi duce mintea, unde debitează. Păi acolo vrea să o ducă Marius. Păi asta nu înseamnă că Andreea are vreo mine. Tocmai Marius, dar eu... Dar nu dar pasă de Marius, că Marius cu mine n-are okay, nimic, îți dai seama. Ok, Andreea a fost prima care ți-a bătut obrazul, că dom'le, de ce ai făcut asta? De ce o s-a trezit alta? Da, așa că e... Așa că, ce mai vrei tu? Turcu, alege tu al băiat, în afară de Cătălin. Orice al băiat, în afară de Cătălin. Cu cine vrei tu să-ți, să-și ia pedeapsă? Ce să fii? Lasă-ți Roxana cu un băiat, oricare ar fi. Decizia lui. Eu? Nu mă, ăsta... Turcu! Cătălin, ce vrea să zic, are dreptate, frate, pentru că nu există prietenie aici. Prietenă? Și tocmai aia care dă mereu în tine acum, v-a așteptat un pic și la prima scânteie abia aștepta să spună câteva? În loc să vină în apărarea ta că n-ai făcut-o intenționat, că n-ai fost perversă, prietenă? Ce prietenă? Tocmai asta încercam să vorbesc cu ea. De și de ce să tot băga Marius? De asta am zis să nu mai intervină Marius, pentru că e treaba mea cu ea. El nu are ce să caute în chestia asta, înțelegi? Au, de ce mă bag cu ea? Am lăsat o dată, două, de trei, dar de ce? Mereu așa, au bătut că ești bun și tragi toți pe tine. Nu asta înseamnă că am interes la tine. M-au denigrat, m-au făcut toate felurile, că te-am jignit-o tocmai ca să bagi intri și în bârligături. I-am lăsat. Aia ai făcut. Eu vreau să-mi spune că te-am vrut eu pentru o noapte. Ce sunt josele astea? Aia ți-e prietena care spune că te-am vrut pentru o noapte. De ce se insinuează de oameni? Ia să rămâi, mă! Tu ai zis atunci că li... Vedem weekendul ăsta, dar asta nu înseamnă... Dar asta nu înseamnă că nu mai poți să mai chema pe mine la hotel. Ca să-mi și întreba, tu te-ați auzit, mă, să zic că poți să de hotel, fraților. Dar știu, nu mai zic că te-am mai zic. Unde ați auzit, mă, să zic că Cătălin, hai mă, la hotel. Unde ați auzit de hotel? Tu, Ligi! Tu, pricep, că nu i-ai zis că eu am zis că nu mă. Ce ce-o spune așa la mine? Dar mă misteră ăsta! Dar nu mai tipa, că să tipă cineva aici. Dar ce-a vreau să tipă? Dar nu mai tipa, că nu tipă mahala. Dar nu-mi pasă, mă, dar eu-s mahala, mă. Dar și ce tipă la ea? Dar ce-a vreau să tipă? Dar ce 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 vreau să tipă? Eu am treabă. Ce vreau să tipă la tipă? Nu te băga în fața de tine. Nu te băga la femei. Lasă-mi să vorbească. Bă, am venit la tine. Dar nu te băga. Dar vreau să mă bag. Eu nu vin la tine, tot vin la mine. Păi eu vin la tine, ce faci? Nu să nu mă bag. Dar ce a venit în den? Ia să cum se face. Dar de ce veniți? Zici ce a venit? Păi așa arată atitudinea ta. Lasă plășeala, că nu trebuie. Hai, eu țin tot tu. Hai, plășeala, pleacă. Pleacă, pleacă, du-te, hai, du-te. Pleacă. Bine, ești de vreo, a venit. Mai e nevoie. Deci el vine să spune, asta, nu, asta mi-e sinoc, eu nu nu mai striga, te rog. Asta, ba da, că foarte nervos. Poate tot dată, dă dur. Pe ce vine și tipă și bagă intre și în burigături? Ați văzut că ea e cu minte și nu v-ați luată nici și trageți ca hienele pe ea? Auzi, de hotel, o jignește că am luat eu la hotel și am... Ce, nu, eu zic de tine, eu zic de tine, de ce trebuie să te aprinzi tu dacă ăștia zic niște chestii? Dacă tu zici că e adevărată chestia de tine, nu trebuie să-ți pese ție de ei. Cum să dați ție? Nu-ți pasă de Marius? Nu, mie nu-mi pasă, mie de tine-mi pasă. Păi de ce e de tine-mi pasă. De ce n-are treabă dintre noi două și simt că bagă intrigi între noi două, da? Păi de asta bagă, Cătălin bagă intrigi, tu nu vezi? Nu, Marius, de când am avut noi două chestii, adică noi două, de când am avut eu chestia cu băiatul... Că ești cu asta, ce i-am făcut să vorbească? Ce i-am făcut eu la femeie? Nu știu ce tensiuni sunt aici. Păi cum nu știi? Ce tensiuni sunt aici? Cum aș fi pe la ideea? Hai să zice că la Marius e greșit, ok? De aia are tensiuni, dar asta de ce te bagă? Te iubi? Nu, îi pasă de mine atât. Îi pasă de mine, tu-l crezi, îi pasă
pasă de tine, Ligi? Acum ai pasă, cât am cu praf, mi-o păsat. Când ai plătit ce-o vii, Lidia, Angelo, ta, să zice ce cum e. Și vezi pe ce-i spun eu? Tu nu vezi că vrea timp doar că potriva noastră? Nu, chiar nu, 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 nu potriva noastră. Nu, că nu o zic niciodată nimic rău de tine, înțelegi? Păi dacă îți spune acum în față. Păi dacă o simți nevoia să spună niște chestii, le-o spus. Dar asta nu înseamnă că mi-e spune în spate. Nu vreau să mă cert cu tine și o să păi mă... nu vrei să te ceri cu mine, dar simt că păi vrei să o faci, frate. Păi dacă tu vrei să-i dai atenție la ăsta care caută numai bași, are femeie acasă, Ligi, trezește-te. Are femeie acasă, nu vrea nimic cu niciuna. Și tu știi foarte bine. N-ai de țans că-ți bați gura degeaba. Bă, frate, dacă îți spunea oricare altă fată astăzi, ei, nu înțeleg. Că a greșit, nu, Ligiei, nu mă spunea. Dar tocmai tu, Andreea Pirui, care tu cu susții, ești prietenă cu ea, schema seara, mă... ea, pe lângă că a făcut aceea schema asta. Eu te-am întrebat, eram acolo, pe lângă că a făcut aceea schema, deranjează Pirui, Pirui treaba asta. Eu nu te-am întrebat, ce treabă are Pirui, te-o deranjează. Nu asta, ea abia aștepta să zică Ligi ceva, s-o atac. Ori nu te place, ori are femeie, din două e una, nu? Și ce-i mai grav? Și nu a zis el asta, n-am zis că mi-ai spus tu. Asta e părerea mea despre el, că vrea numai să te folosească. Ceea ce e foarte grav. Că am ajuns la nefcă și le spun în față. Nu că ți-o zis el, ție ceva. Am mai explicat-o la sau că mi-a arătat tu mie ceva. Nu, Doamne ferește. Să se înțeleagă. Nu, Ligi, mi-a spus nimic. Eu, dar asta nu cred. Dar nu ți-o zis, el ți-o zis. Asta, da, asta, asta cred eu, am zis. Asta am insinuat eu. Ce n-ai înțeles? Eu înțeles, cred, era mine asta. Și-am băgat, nu am băgat. Asta cred eu și am spus în față. Păi asta vrea, Ligi, asta vrea, te pupă cu tine și nici nu-și asumă aici, în discotecă, te ia pe toate părțile în spate, vine după tine și aici și zice că n-are nicio treabă cu tine. Păi de ce, la cine, ce vrea să demonstreze? Andreea, hai să dau un exemplu, de exemplu, mai ține emisiunea două luni, dacă în astea două luni, eu te văd că te pupi în spate cu Andy și în emisiune nu se pupă cu tine, eu să zic că el are femeia afară. Nu te apas în două luni nimic de treaba asta, Marius, dar nu se întâmplă treaba asta, înțelegi? Băi, mă, unde să stau? Unde să mă duc? Nu există așa ceva. Hai de aici. Stai acolo, unde e? Nu există. Cu mine nu există așa ceva. Nu, dar ai înțeles exemplu? Da, da. Poate omul nu știe, vrea să o testeze, nu știu, dar asta nu e o dovadă. Asta nu este dovadă că l-a invitat acasă. Ce face? Dovadă. Asta am zis este eu. Dar exemplu, da, exemplu pe care ți l-am dat. Ce după aceea putem vorbi? A? Asta zic și eu, că nu există. Asta spui. Eu asta zic, eu vreau să știu și eu dacă băiatul ăsta a invitat acasă. Nu pot să l-am spus, frate, dacă n-am ceva pe față. Câți ani ai tu? Dar nu este dovadă. Dar tu ai înțeles exemplu? Dar de ce mă întrebi asta? Ai 28. Și tu ai crede la fel. Ai 28 și tu nu poți să-ți dai seama că ăsta are gagica. Gata, îi fac. Da, Andy, la momentul acela. Sunt lucruri pe care nu trebuie să le vezi în viață ca să le știi. Nici nu trimit el, noi suntem în cunoaștere, să vedem. Eu n-am 20 de ani să-l cred pe Cătălin. Nu am zis, el nu vrea nimic, te place afară. Mi-ai răspuns mai devreme. Dacă el nu se pupe pe tine afară și... Dar ce-a primit mii de mesaje, ok, popoluat, dar pe el nu cred. Tine să cred că are un pic acasă. Asta cred eu, mi-e poate să spun la zicea cea. Vrei, acum ai că primim cu toții mesaje. Eu am răspuns. Bine, dar nu primiți nicio dovadă clară și eu primesc enorm de multe chestii despre Cătălin. De ce se pupă cu tine afară? De ce se pupă cu tine și aici nu se pupă? Ok, dar de ce nu se zice de Caiu? De ce se zice Opric? De ce se zice Diana? De ce se zice nimeni? De Fernando a fost adevărat. Eu, că vorbeam cu fostul meu iubisă și toată lumea, vorbeam. E adevărat? E adevărat. Corect. Spre noi la început, Andreea, tu, asta cu iubitul e adevărat, o recunosc. Nu. Vorbeam cu el, ți-a recunoscut. Așa, ca așa, câte nu, câte prostii, că i-am luat banii la Andreea, la Raluca Munte și am venit. Deci câte aberații, nu câte nu s-o hai să le dau pe față. De ce toată lumea din casă spunea că am iubit acasă? Eu cu trepătie, de ce? Pentru că vorbeam cu fostul meu iubit și nu făcea nimic în emisiune. Da, și mama a vorbit o lună, două, dar s-a văzut. Într-o lună s-a văzut că am iubit acasă. Păi uite, de ce? Poate și el. Bine, oamenii, tu mai regăgiți și vrea să vadă dacă ea e femeia pe care o vrea el. Stai că eu nu am fost cu el, eu vorbeam cu el și nu făceam. Dar poate și el vorbea și cu una cu altă și vrea să vadă dacă ea e femeia care o vrea el. Poate să vorbească, că poate nu vorbește. Păi eu nu ales vrăjala lui. Oprică! Oprică! Nu ales, lasă, dacă o place, ce-l face pași? Dar de ce mă pupă în emisiune să ia de mână să o pupe în emisiune? Ligi, nu are nicio treabă discuția asta cu da, ce discutăm noi. Treabă. O dată, doi la mână, nici tu opri că înseamnă că de-am întrebat Andy care e femeia acasă, corect? Băi, eu n-am spus asta. Nici păi tocmai, asta. Tocmai, am făcut o comparație. Cum zic dar eu am spus că Andy mai vorbește cu femeie, noi suntem în cunoaștere, nu ne pupăm. Dar omul a zis că o place și vrea un cuplu cu ea. Dar am dat alt exemplu, am spus că dacă Andy stă cu ea două luni aici în emisiune de acum încolo și apare o pupă și aici nu, e clar că se ferește. Dar noi de ce discutăm despre treaba asta, cum noi discutăm despre altceva? Vreau să vorbesc despre tine. Las că o să discutăm. Nu, asta mă interesează pe mine acum. Îți discut. Ce vorbești asta?
Ce a zis el? Dar și Marius poate, și Marius poate o zis chestia asta. Vezi că ăsta va da vouă peste nasă ăsta. Mie, viața ta, trebuie să mai... Mai întâi trebuie să zici ceva ca să dai peste nasă. Dar spune-mi, băi, cu Mahala, că nu merge. Hai, tu liniște care vrei cu petele. Bă, la puterea ta, e în altă parte. Lasă că tu ești Mahala, tu dai cu perie, tu dai femei cruzi. Da, Mahala, nu mi-ai spart din când a dat. Tu ești violent, prieten. Iubitul meu, în șase luni... După aia el cumva ca să se scoate, a dat că oricum am iubit acasă. Nu, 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 construite diferit. Da, tu să-și asume! Diferit. Nu mă facă pe mine Mahala că cântăm pe. Dar poate și ai să lui Ligi place. Dacă Ligi acceptă, îi place genul ăsta de bărbat. Ați eu ce-am convenit cu teatru. Ascultă-mă, eu ce el. Stai, nu iau secundă. Nu are cum să mă atingă el. Dacă mă atingea, Andy, nu era problemă. Dar el nu are drept. Că mi-om stric briși să-mi trici mie prietenia cu fata. Și nu aici vorbeam că a dat în alte femeie. Nu ai nimic față de Gabi. De ce o aduci? Și acum să ăștia se insinueze pe aici că eu vreau să te despart de Diana, de la băiatul ăsta. El a insinuat, el cu Marius, ei doi au insinuat, care ăștia? Gabriele, tu nu vorbi, bă, că te-ai spat aia. Stai cu... Uite, prietenul! Băi, am niște discuții de la hotel, de la Diana, taci din gură că te bag sub masă, stai cu minte. Ce discuții ai, mă, tu, ia să uite. Ai cu minte că a zis fata că nici Dana... Poate sub masă, băi, poate vezi cât ești de mare, om. Ce discuții ai? Cât ești de mare, hai să vezi. Comandă ăștia că ai. Du-te, o prietene, acasă. Dacă tu ești băiat. N-auzi? Lui nu-i place Mahala, nu știu. Stai cu minte. A zis cu minte. Și dau cu... Bine că te-a zis bătaia că nu-i... Stai cu minte. Dau cu te vreau. Dar tu de unde știi că-și face ăsta? Nu te vreau decât să fac atât. Stai cu minte, prieten, stai cu minte, că ce fac eu la vârsta mea, tu nici nu visezi. Dar eu n-am văzut niciodată că el așa ceva. Oamenii ăștia au zis, bă, nu, eu n-am fost acolo, uite, oameni, trebuie să... Auziți, mă? Bă, care-i treaba ta, mă, care eu am o relație aici, tu e sătul de... Ce ai tu relație? Da. Ce relație ai, mă, tu? După cum se vede om. După cum se vede om, tu nici măcar nu te-o asumi. Relație, stai, bă, cu minte, că te-am măscărit fata aia, mi-e rușine de rușine aici, stai cu minte. Cine, mă? Uite ce râde, uite ce râde, uite ce râde fata aia, bă, bă. Bă, pe aia sunt un băiat, are o relație cu mine sau nu? Bă, băiatule, stai, bă, cu minte, te-am făcut măscări. Nu râdeți. Tu vrei să te cezi cu mine? Păi explică-l om, că zici că râzi. Explică-l om, că ai zis că până acum... Dar de ce o faci? Băi, Cătăline, dar stai un pic, nu mă forța, stai un pic. Poate să vrea să fii explicit. Nu, vrei să fii explicit. Nu, nu spun, frate. Ascultă-mă. Da, frate, cine te dai, Ana, că e prietena mea, că ți-a spune mai multe. Da, frate, spune-mă, spune, vreau să spui. Bă, frate, tu cauți ceartă cu minte. Ce? Părerea mea. Oricum, după ce ieși de aici din emisiune, cu ce se termină, o să vedem care pe care. Hai, mă, terminați, Cătălin. Care pe care? După ce se termină emisiunea asta... Te aștept aici, cu cum vrei. Păi nu, după ce se termină emisiunea asta cu totul... Peste un an, doi, cât? Cât vrei tu? Îți arătă-și becheria, prieteni. Becheria, băieți dragi. Da, bine aici, Cătălin. Băi, încetați, băi, încetați, Cătălin. Cătălin, te rog eu, Gabi. La țăran trebuie să le zici. S-a umflat pusatul în el, ce să-i fac? Da, Gabi a zis că l-așteaptă afară. Nu le te arată, Cătălin. Lasă-o, Ligi, pe piruit. Cătălin, te rog eu, nu te mai coborâ la ce nu trebuie. Eu zic că vreau să-i ciudă de morți. Nu e ciudă, da. Morți. Nu, spune de unde a plecat chestia. Dacă ți-i bași tu toate discuțiile, o să le ai. Asta nu poți să-i zici chestia asta, dacă toți ne băgăm în toate discuțiile. Gabi! Păi, Ligi, nu mai lua tu mie apărarea, că eu pus mie apărarea să stai cu minte. Nu, nu, las-o așa. Lasă-i pe ăștia. El se bagă în toate discuțiile și la femei și la bărbați. Și câți nu se bagă în discuțiile? Câți? Cam femei? Cam câți se bagă? Câți? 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 Toate discuțiile se bagă. Nu, alea sunt discuțiile mele. Alea, discuțiile noastre, da, dar asta. Băi, Gabi. Toată lumea se ceartă. Băi, Gabi, într-adevăr au fost discuții. Au fost, mă, niște discuții. Au fost niște discuții în care Diana s-a plâns de tine, dar nu are rost să aici. Băi, dar era și... Stai un pic, era și la acolo. Adică m-a certat. Era, dar el se dusese până afară acolo, că gen să spărase pe tine și tu ai rămas cu... Da, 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 exact cum am certat eu cu el, da. Faza... Tu ai băut vreo două, trei pahare și ai mai... Faza a fost că a rememorat momentul... A rememorat o fază frumoasă în care... Cu Ferni și a crezut că e Gabi după. Cu cine mergeți la șpil? Chiar, nu știu ce a fost, nu, dar nu mai țin. Să vă mai aduceți la șpil, mă, să vedeți cu ce mergeți la șpil. Nu mai mergeți la șpil cu dușmanii. Eu mai bine! Eu, nu ca eu. Am vrut să-i fac pe placă, eu. Mai mergeți la șpil? Eu.
Lasă, că n-am mers la niciun șpriț, s-au găsit cu fetele, n-am venit. Hai să ne dăm pe față, acum că am mers cu toții. În fine, gata. Noi, n-ai venit, că nu te-am chemat eu la șpriț. Păi nu m-ai chemat, recunosc, nu m-ai chemat tu. Te-ai dus neinvitat. Stai liniștit că m-ai invitat. Dar eu nu te-am chemat eu. Am recunoscut, ai ceva? Eu, din contră, i-am zis Andrei și i-am zis și Roxanei, nu trebuia să-i chemați. Și uite că v-a chemat și până la urmă. Eu am venit pentru Diana. Bine, acum Roxana nu mai contează cine ne-a chemat. Înțelegi? Acum, cine ne-a invitat. De ce mă, v-am obligat eu să veniți la petrecania mea? Da, vreau să zic că v-ați... V-ai mă obligat să veniți la partiul meu? Dacă vrei să le dăm așa... Păi ei mi-au băgat pe mine, că m-am chemat eu. Cu ce mă văd eu, fetiță? Păi dar nu mă, Roxana ne-a dus. Ascultă-mă, Roxana ne-a dus. Păi eu am dus, am adus eu. Am adus? Da, el. Nu era vorba de petreceri, ești de nimic aici. Cum? Nu, cum? Nu, el a zis. El a zis la un pahar. Da, atâta tot. Nu spune, eu zic. Ba da, tu ai zis. La hotelul unde eram tot. Exact. Nu, Andy, Diana și cu... Da. Doar ei trei? Da. Păi ce căuta Andy la petrecere? Nu știu. N-ai zis că nu-i făcea plăcere? Ok. O, mi-e feresc. Mă, să zic că ții băiatul ăla, mă, să uite și la gabaritul ăsta. Bine, cum, pentru unii oameni nu contează mărimea, dar n-ai cum. N-ai cum să zici așa ceva. Trebuie să fii sinu ce gaj, mă. E nebunit Cătălin, că ei a ieșit favorit și le frică că le ia bani. Au nebunit toată lumea, nu vezi pe Cătălin toată lumea. Țipă la fata aia la Ligi, săracă, n-a zis, n-a făcut nimic cu răutate, i-a ajutat-o pe aia ca prietenă. Asta rugat de aia, pentru că nu da. Aici și-a dat aici, ce vine are Ligi? Ține animate, băi, eu râd de mor aici. Știi-mi, ea bădăran, ferească. În fine, hai să vorbim de ce el a crezut că... Da, vorbiți de ale voastre. Tu ție ți-i drag și nu-l vezi, corect. Eu, uite-te, de ce ești, hai să-l iubesc. De ce el crede că tu mă folosești pe mine și Marius mă folosești? Pentru că a spus o chestie care e legată de mine. Legată de mine. Cu ce mai așteptat Andy, stai o secundă. Sau ce favor ți-am cerut ție vreodată? Ți-am cerut vreun favor? Ce favor ți-am cerut ție vreun favor? Atunci cum te folosești? Se referea strict la ceea ce ai făcut ieri. Cu ce te folosești? În conflictul tău cu Andy, eu trebuie să mă menționez pe mine. De ce să mă menționez pe mine? De ce să te folosești de o poveste care mă privește pe mine? Nu înțeleg. Pentru că era atacată cea mai bună prietenă. Dădea cu ea de pământ. De-aia. Și am simțit ca să spun că am crezut că tu o să fii de acolo. Tu n-ai nimica cu Andy, n-ai de ce să iei apărare, n-ai de ce să faci nimica. E prietena ta, despre asta e vorba. Dacă eu am ceva cu Gabi, cu 5 luni și el mă atacă în fiecare zi, pe mine nu mă interesează că îl fac de rușine? Nu, nu-mi pasă. Anuta, o singură chestie o zis-o, nu trebuie să și explodez, să arunci ceva dintre noi doi. Pe mine nu, dar cum nu are rost? Pe mine mă deranjează că eu nu mai pot să am încredere acum în tine, înțelegi? Când eu spun o chestie, trebuie să rămână între mine și tine. Asta e faza. Asta mă deranjează. Eu nu țin minte, Marius. Păi deschis subiectul. De hotel. Ce faceți aici? Tu ai deschis subiectul azi. Normal. Păi, cum să zici la televizor așa, că noi am fost și am chemat pe ăștia la hotel. N-ați zis de voi, am zis. Nu, tu ne-ai dat încă pe toți, mă, tu ești. Du-te-mă de aici. Tu ne-ai dat încă, mă, tu ești. Da, bă, tu-te. Și ei, doar ți-a zis că tu n-ai fost la hotel cu noi. N-am fost la hotel. În cameră. Băi, am zis că am auzit de la ei, nu de unde. Păi da, de la ei nu ai auzit, da. De ce zici aici? Și că am organizat tot că ia. Băi, n-am zis la hotel, am zis că am auzit de la ei, tu ești. Dar n-a zis că am fost la hotel. Am fost la hotel, a fost cineva la da, hotel? Da, unde ați fost, mă, că a zis, da, trebuie să te spun la camă. Voi ați la camă. Băi, eu nu știam unde a fost zis. A, ați capul vostru. Și prima oară, cu și cu aia, cine a zis? Care? Cine a zis în emisiune? Ce? Cine a zis în emisiune, că am fost la hotel la el și ne-a văzut? Eu? Mama? A câte oară, nu o întreb eu așa, a câte oară îți faci iubitul de rușine, a câte oară vezi că nu ți-s prieteni? Înțeleg. Ai auzit ceva din la noi din gură vreodată de când ai ieșit cu noi? Despre voi, bate în jos, face mișto. Dar zi mai tare, că nu te auzi. Auzi? Zi. De unde a pornit chestia asta? De unde ai ieșit chestia asta? Te întreb pe tine, Cătăline. Nu vorbesc eu mă cu tine. Tu te ceri la mânuși. Nu ai cum să vorbești cu ea, să te întreb, că tu ai adus în discuție. Te aștept la mânuși, că tu te ceri la mânuși. Când vrei tu. Te aștept. Când vrei tu. Ok, după aia vorbești tu ce vrei tu. Când vrei tu. Când vrei tu. Până atunci e small fish. Tu ești la fel, crede-mă. N-ai cum să vorbești. Crede-mă, așa ești. Iubita ta te-a făcut să mă spună. Gata, mă, lăsați-l în pace, vă rog eu, gata. Păi nu las de aia, da, să cum ești capul. Încitează gata, care aduc ei mișto la adresa, uite, cum ești capul de siringă, așa e. Te făcea praful. Vă să știi că așa e, că atunci când sunt mulți, iese un... Da,
Așa mai e. Bine să fii mai puțin și păi de calitate decât mulți. Să-l aspens sau păi... Chestia asta, ce a spus-o Cătălin, niciodată în viață nu ar fi pornit dacă Diana n-ar fi spus, mă înțelegi? Ok, exact, și altul de mătăl ceva? Ok? Altul de mătăl, mă? Da. Așa. Exact. Așa. De ce Diana a povestit intimitatea voastră? Unde? Nu a fost cine? Vorba de intimitate, a fost vorba când noi doi ne-am certat, în fine. Da. A fost doar de mătăl. Ai Diana, tu! Nu știu cum faci. Eu m-am certat. Eu nu m-aș plânge la alt bărbat, de bărbatul meu. Băi, nu m-am plâns. Azi în casa frumă auzitatul. Dacă te plângeai la alt bărbat, a fost discuția despre camera fix în care am fost. Despre o... Te-ai pus lângă Andi, că era neoteară. Nu m-am pus lângă Andi. A zis la toți, mă. M-am pus lângă Andi și ce am zis eu? A făcut Caterinca, mă, de el. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Pe mine, Andi, nu știu cum a fost vorba. Eu i-am zis că suntem în aceeași cameră de hotel. În fine, ce am vorbit noi acolo. Și el a început să râdă și de acolo a început toată Caterinca. Nu m-am dus să mă plâng la Caterinca. Nu m-am dus să mă plâng la Caterinca. A râs de Gabi cum ar veni. Dacă făcea Caterinca pe bazar. Nu, între mine și Gabi a fost un conflict. M-a încercat cu el și Gabi. Dar știu că l-a râdă cu cameră. De cameră și de toate chestii. Măi, Diana, m-a scurt, stai puțin. Cum să râdă fata? Gabi la Andi. Gabi, eu ai urea și la băieți. Ai râs cu fetele una. Nu, tu trebuie să-ți asumi Diana pentru că ai spus și asta. Da, da, am zis că am spus. De ce te-ai întâlnit la noi? Care a fost camera? Ce mi se pare așa o femeie asumată? Cu cine am fost în camera aia și așa mai departe. L-a făcut asta a fost stimune, tot, eu mi-am asumat. Nu am venit eu să spun bă, despre Gabi. Cine. Nu am venit eu să spun despre dar cine. Dar ție așa ca bărbat, ție ți se pare normal să vorbească nu, iubita ta la unul că nu-i place cum e. Înseamnă că se plânge și că vreau ceva. Nu a fost vorba despre asta. A fost vorba că în aceeași cameră cu Fernando și înseamnă că nu fac eu și altul. Plânge la un bărbat. Subiectul ăsta niciodată. Ascultă-mă, s-a fost cearta între noi doi, el a început să înjure și așa mai departe. Da, ok. Eu, da, era ok, Diana, dar n-ai cum să zici tu așa ceva, măi, fată. Dar eu am zis, sau cine mai era Bern? În fine, nu pot să... Niciodată în viață n-ai cum să aduci lucrurile tale secrete. Diana, tu nu trebuia să zici așa ceva niciodată, fată. Dacă ea nu zicea, Doamne, ferește. Ascultați-mă, dacă ea nu zicea... Băi, dar ea a zis toată casa, mă, mai treabă cu mine. Ea a zis că m-ați adus în camera în care am fost cu... Ramona, acolo, dacă e așa. M-ați adus în camera fix în care eu am fost cu Fernando. Nu, ai zis-o în alt sens. N-ai zis-o. M-ați adus în camera în care... cu Fernando. Da, așa. Așa, după care te-ai pus lângă Andi și ai început nu, să... Nu, m-am pus lângă Andi și a venit. Și zici, ia, lasă, să zic! A venit, nu, nu mai intervin doar să zic, nu mai zic. Băi, Diana, lasă-mă să vorbească, frate. Ok, da, și s-a pus ea lângă Andi și a început să... Nu și-a întrebat-o Andi de Gabi, că v-a șertat ceva de genul și a zis că da, și el i-a zis ceva că... Și nu știu ce. Și am zis că lasă că nici de asta nu e. Că nu, că nu e bun de nimic, că nu face cum trebuie. Exact. A zis că lasă că în seara asta te împacă. Eu lasă că nici de asta nu e bun. Dar Fernando, dar zic că de ce mă întreb de Fernando și asta a făcut o glumă, pur și simplu. Asta a făcut toată chestia. Exclusivitate ai tu zis. Dar și eu dacă vin Andreea acum și spun de ce s-a întâmplat din camera de la hotel, nu cred că este ok, nu? Cred că aș putea să spun. Nu, nu spun că eu. E ok, înțelegi? Nu, pentru mine este urât ceea ce se întâmplă aici, înțelegi? Că pe mine Roxana mi-a zis, vino aici să-ți plătești și camera la hotel. Vino cu mine. Și uite că mi-a plătit și camera la hotel și tot ce nu mă lua cu Andi, înțelegi? Lasă! Dar ea mea nu mă lua cu prostul. Nu vreau, că eu nu sunt, eu am... Nu, dar eu vreau să spui acum. Nu, nu, nu. Auzi? Eu nu spun. Nu mă lua cu de astea, cu hai, dacă spui tu, ce spui? Că m-a aruncat Andi pe pat și m-a luat pe sus un Caterinca și m-a aruncat pe pat și ce? Nu e Caterinca, draga mea. În fața mea, în capul meu, când ai venit așa, ai venit la intimidare. Ai văzut că putem să o dăm și să vorbim. Da, mi-a plăcut, s-a părut că nu mi-a plăcut? Păi asta zic. Tocmai, nu sunt eu cu bătaia afară una, două, dacă voi vreți așa, facem așa. Păi, de, atunci nu, o da la intimidare dacă îți place să vorbești. Că tu ai dat-o hai afară, nu știu ce, și totul n-ai mai venit. Nu, a fost un gest eu n-am mai pe care l-a perceput de intimidare. Dacă Maruse, dar n-am avut în cap, frate. Băi, eu te cred, astea a fost interpretat. Dacă aveam în cap, îi spuneam, ia ești mă afară. Da, mă, și după aia când l-a chemat afară să vadă ce l-am bă, nu e asta important. A fost Andi, dar tu crezi că eu de frică n-am ieșit afară? Bă, dar nu asta e important, nu eu nu vreau să spun asta. Păi cum vreau și zice că eu de frică n-am ieșit afară? Dar nu mă interesează, măi, treaba ta. Tu ai să ai afară și eu am ieșit, n-ai venit. Nu contează. N-am venit. Păi așa vreau să o dată. Păi mulțumesc, păi am văzut să nu ies, să nu fac nimic. Dar de ce ajung ei la discuții de genul ăsta?
Eu n-am nimic de împărțit, doar că mă deranjează că ea vine. Am rugat-o, lasă-mă să spun eu și unde tu simți că eu. I-am zis, lasă-mă să vorbesc eu și completezi tu. Și ea zice, a zis de Andy, nu, a zis de Fernando și nu știu ce. Și după aia ce s-a dus și s-a pus lângă Andy și a început să plângă la el. Așa, păi și așa a fost. Andy să dea frumos aici, da? Tu te-ai luat scaunul, l-ai tras. Și ce făceam? Ce mi-a zis Andy, lasă că vă împăcați. Că vă așteptați? Nu, el mi-a zis, lasă că vă împăcați voi și nu știu ce. Și eu gen, eram nervoasă pe Gabi și am zis o sub formă de glumă, înțelegi? Și după aia el m-a întrebat de Fernando. Exact. Glumă, așa că mai mișto un loc. Ligi nu și-asumă niciun sărut cu te bagă în seamă, fată! Cum nu fac? Păi tu nu vezi faptele! Poate uneori îmi pare rău că sunt așa de bună, că știu că din cauza bunătății, uneori pierd. Chiar pierd în viața asta multe chestii pentru că am fost prea bună, dar nu înțeleg de ce trebuie să fiu cum vor ei, nu înțeleg. Eu trebuie să fiu rea că vrea cineva. Nu, nu vreau să fiu rea, așa e felul meu. Bun, haideți să aflăm top 3 în casa fetelor. Cele mai votate, 3 fete. Din această săptămână sunt cei mai votați 3 băieți din această săptămână. Ligi, nu și-asumă niciun sărut cu te bagă în seamă, fată! Păi tu nu vezi faptele! Poate uneori îmi pare rău că sunt așa de bună, că știu că din cauza bunătății, uneori pierd. Chiar pierd în viața asta multe chestii pentru că am fost prea bună, dar nu înțeleg de ce trebuie să fiu cum vor ei, nu înțeleg. Eu trebuie să fiu rea că vrea cineva. Nu, nu vreau să fiu rea, așa e felul meu. Bun, haideți să aflăm top 3 în casa fetelor. Cele mai votate, 3 fete din această săptămână sunt cei mai votați 3 băieți din această săptămână. Bună ziua! Avem o mică problemă la ușă. Stă închisă doar cu un suport. Doamna Andreea! Zi, Livian! 10%! Doar 10%? 20 dacă e cu 2 degete! Suntem pe vreme de criză. Unde găsim balamale? Adevărat, 30%. Avegantele. Improvizăm. O facem noi. La baie, pe cine amenințai cu bătaia? Nu știu. Nici asta nu știu. A, parte, la noi la baie? Da. Stai că am fost și acolo și acolo. A, iar știi. Da. Nu amenințam. Ai dreptate, iartă-mă. În această toaletă. El a zis afară și a zis, bă, te cu Gabi la baie. Că dacă mă scoateți mult afară, nu mai țin cont de doamna Andreea Mantă și de emisiune și nu mai iese cum vezi. Atât ai spus. Pentru ăștia pe care... Pe tine? Pentru ăștia, pe el a zis aia afară, el m-a spus bine afară. Eu niciodată n-am scos pe cineva la bătaie. De-aia am zis, bă, te nasc cu astea, că nu mai pot să mă țin. Pentru gala trecută. Dar ce aveți voi doi de împărțit? El mă atacă pe mine, nu eu pe... El te atacă pe tine. La fiecare... Trep și eu cu ce l-am atacat eu dacă vorbeau Pirui, Marius, Ligi și eu și el n-avea nicio treabă în discuția asta. Cu ce l-am atacat eu? Cum? Cu ce? Cu ce? Ce treabă aveți? Chiar vreau să văd că el a adus primul atacul la mine. E simplu. Și eu
Eu am adus prima ta la tepe, eu m-am băgat în discuție cu tine, erai tu în discuție aia ca să mă bag eu cu tine? E mult de povestit. Da, știu, aia e, așteptăm. Știți care e problema cea mai gravă? Că din ceea ce faceți voi aici, reiese că fetele nu au pic de demnitate. Ele... Unele. O caută. Unele. Ele, nu generalizez, să se simtă cele... care se duc după băieți la hotel. Și de atâtea ori a zis doamna Andreea. Să meargă tot cu fetele la hotel mai bine. Adică... Bine să meargă mai eu înțeleg, vă supărați când ies aici discuții care vă denigrează, dar stați puțin că eu nu înțeleg. Ok, vă supărați, publicul vă judecă pentru că ei văd ce faceți voi și vă supărați. Vai! Doamna Andreea! Nu se poate așa ceva, dar voi le faceți. Doamna Andreea, dar au fost la hotel, gen, la o petrecere jos, nu... Cătălin, vorbesc în general de toate discuțiile legate de relații. Dar n-are ieșit nicăieri că ei au avut contact intim. Doamna Andreea spune că trebuie să fetele când fac ceva și vor să se ducă la hotel să se gândească de două ori înainte să facă treaba. Să comparați. Ei, las, că toate fetele s-au dus. Andreea oprică. Ce-ai căutat la Andy la hotel? De ce n-a venit el la tine? Care om la hotel l-am căutat? Vă la recepție, doamna Andreea. Vrei nume? Da, eram afară, nu eram în hotel sau în cameră cu el. A trecut prin taxim și... Eram afară, eram eu cu Ramona, era și... Mi-a dat mesaj, băi, sunt pe aici, dacă vrei, ți-aduc ceva. Dar de ce nu te-ai dus tu la ea? Pentru că eu eram în carantină. Dă-te cu frate. Da, a ieșit. Am ieșit până jos, să-mi iau o sticlă cu apă. La recepție, jos. Am înțeles. Am ieșit la recepție. Deci tu, Andreea, te-ai dus la el, la hotel. Da, eram în taxim cu Ramona, am spus, am mai vorbit. Am înțeles. Nu m-am dus la hotel, unde ca să nimic. Când o să mă duc, o să unde te vezi cu Turcu? Noi ne-am văzut. Și nu m-am dus eu. Ne-am dus amândoi, na. Bun, bine. V-ați dus amândoi. Dar la el, la hotel, la Cătălin, în cameră, ai fost vreodată? Nu, la a fost o singură dată, un minut, nici n-am intrat în cameră, am fost pe hol. Mai multe fete care au stat la recepție erau cu Turcu maxim un minut și am vorbit. Care a fost intenția voastră? Să ne distrăm. Să faceți o surpriză, am înțeles. Da, păi da, și... Bun. Deci voi v-ați să facem altceva, da. De distracție, să faceți ceva haios, să iasă ceva frumos. Era ziua Daianei. E, bun. Ce aud oamenii? Au fost fetele la hotel la băieți. Noi am coborât în recepție și am vorbit cu ele. Păi haideți, dacă vreți să vă zic ceva, să vede din exterior. Nici nu au voie să urce fetele, nu le lasă nimeni. Nici dacă vor. Da, nu vreți să vedeți ce e acum. Chiar că eu vreau să deschid acest subiect încât telespectatorii să înțeleagă. Tocmai nu ne lasă niște dorințe mari de a merge într-una peste băieți. Înțeleagă că noi nu putem să intrăm în hotelul fetelor mai mult de recepție și viceversa. Nu se poate. Voi realizați? Adică din exterior se vede groaznic. Prun. Doamna Andreea, acum stați că intervin eu. A fost cu totul o glumă. S-a făcut o glumă. S-a făcut o glumă. A, da. După atâta război a fost o glumă. Da. Deci după ce s-a dat pe post, după ce oamenii au văzut deja o oră de emisie, intru eu acum și zic ce a zis, a fost o glumă. Nu era, nu era. Ce a zis ea? Eu am spus și în partea cealaltă. Da. Când am putut să vorbesc. Dar reacțiile tale de până să zici că a fost așa... Toată cearta voastră, toată discuția voastră. Discutai cineva din montaj? Noi ce să le zicem? Nu, ei au niște mici scăpări și de fapt tot a fost o glumă. Am încercat să salvez multe fete. Tot ce s-a întâmplat acolo a fost o glumă. Unde ne-am întâlnit noi în camera aceea de hotel, eu am fost solo. Dacă îi s-o fie, acolo a plecat. Dar o zici la nerf, doamna Andreea. Eu m-am dus până la Andy, nu s-a întâmplat nimic, eu am fost aluat aici. Eu am avut o ceartă cu el. Stata prost. Eu m-am exprimat să te împace. L-ai dat o nasă. Să te împace? E, dar zic că eu nu știu. Cine să mă împace? Gabriel. Nu, eu am avut o ceartă cu Gabriel în urma asta. După, Gabriel s-a supărat. Eu am stat de vorbă cu Andy, am zis niște chestii la glumă oarecum și de aici s-au adus în emisiune fix niște aiureli. Este și greșeala lui. Este și greșeala lui doamna Andreea. Pentru că s-a crezut prea repede în ea și a făcut anumite chestii. Doamna Andreea, una peste alta. Într-un timp foarte scurt. N-ai cum să faci așa ceva, copil. Nu, aici mie mi se pare că o luat-o pe Daiana gura pe dinainte, la nervi, că am văzut cu toții ce... Amândoi sunt firi vulcanici, amândoi, bă, ne despărțim, mă duc să sun pe Fernando, mă duc să nu știu ce. Dată fiind
circunstanță a fost Andy nou pe care îl simpatizează, zic așa, din, de la televizor. A vrut să pară un pic altceva și a zis chestii. Nu dădeam un pic mare. Dar nu mi-a zis mie, a zis... A zis ca toată lumea, dar tu auzeai. N-ai fost acolo, mă, nu știi. Păi nu, eu nici măcar n-am vorbit cu Andy, n-ai auzit. Nu, a zis-o la toți în casă și a zis-o... Nu, am zis, am spus o glumă, nu m-a dus să mă plâng la... Ce m-ați adus aici, că aici nu știu ce și nu știu cum. E greșeala și a ei și a lui. Nu m-am dus mă plâng la Andy, Andy poate să confirme. Nu, e plâns. Dar nu, nu mai eram acolo. A fost o glumă pur și simplu despre tot ce s-a întâmplat acolo în camera aceea. Nu m-am plâns de nimeni, nu am zis absolut nimic. Una peste alta nu trebuia să ajungă la vorbele alea, e simplu. Păi de ce ai făcut? Păi n-a făcut. A încercat și el acum, iertați. Touch tini winnie. Cum? Înțelegi? Despre asta e vorba. Am să vă rog, de fiecare dată, când simțiți anumite lucruri și vreți să faceți anumite lucruri, orice pas, orice faptă... Vă referiți pe plan sexual? Nu. Două cuvinte, nu? Vreau să vă gândiți la consecințe. Păi asta am zis și eu. Tu acum ca bărbat, forțos, frumos, tatuat, gelat, aranjat, vrei să auzi de la fetele din casa puterea dragostei că... Păi de asta nici nu fac nimic cu fetele din casă. Că cine știe ce le fac și ce asta și după cine știe cine. Nu trebuie să... Păi vin cu acuzații. Nu neapărat cu acuzații, poate să vină și cu lucruri frumoase. Uite ce mi-a făcut. Da, mi-a cel mai bine chemăm cameramanul cu noi. Să fie filmat, să fie dovadă. Dar dacă tot așa e curioasă lumea, o să fac și aici ceva, un instructaj, ceva aici. Mă arăt aici în casă, nu-i problemă, arăt la toată lumea. Dacă tot se discută așa mult pe cazul ăsta. Mă pun și mă dezbrac aici în față. Nu vorbim de cazul ăsta, vorbim de toate cazurile. Da. Te uiți la persoană și zici, mă, sigur vreau. Păi asta e. Mă, sigur vreau. Ce o să se întâmple după? Vine aici și povestește de meciuri de fotbal și de handbal? De golf? Mai ții minte? Așa? Bun, e bună atitudinea. Știu că te uitai la pantofi, dar e bună atitudinea asta. Nu, mă jucam cu asta. A, e ok. Atitudinea mea e mereu... Da, nu e ok. Mai bine, clar. Înțelegi? Adică a fost de-a lungul timpului, au fost fel și fel de discuții, pe care v-a părut rău după, adică nu e ok. Da, și tocmai de asta trebuie să fim foarte atenți și să... Vă gândiți de două ori, de trei ori, de nouă. Șapte ori te gândești, băi, să mă duc cu fata sau ea să se gândească, băi, să mă duc cu băiatul ăsta la hotel, chiar se merită. Mă, ce-o fi după aia? Ce-o... Andreea! Doamna Andreea, am ajuns vremurile să ne gândim noi bărbații, bă, oare e siguranță să mă da, se gândesc doar cei maturi, eu între Piru și Marți n-am auzit discuții de astea, da? Adică, ești cu oameni maturi. Vezi că totul pici de aiurea. Da, despre ce vorbim. Ai dreptate? Că eu... Acum nu vreau să... Nu vreau. Dar vezi că Andy a povestit... Dar vorbim mai mult cu lucrurile afară. Și oameni imaturi. Andy a povestit... A, poate era imatur. Nu meciuri, sporturi, iartă-mă. Da, am zis de sporturi, n-am zis de nimeni. N-am dat nume. Da. Ce a povestit? De niște sporturi, de handbal, de fotbal. Probabil nu era femeia potrivită lângă el, de asta a și vorbit. Mă gândesc că băieții mai vorbesc. Dar poate am inventat și eu atunci când se mai face pe aici. Ți-ai adus aminte? Da. Nu? Ce să fie? Nu, uite, nici de Liviana n-am auzit nimic să vorbească, să se laude sau... Dar din ei nici nu are cum. Nici de Filip. Nici nu are cum. Inactivitate de un an, aproape. Inactivitate. Hai, gata, nu mai lua și tu acum personal și te lăuda. Vorbesc strict de cuplurile care sunt și care au fost în casă. Da, dar uite ce a zis Ligi. Lasă că o să auzim când ieșim afară. Ce? Mai vedem noi afară. Când ei numit pe Marius și pe Andreea. Relațiile mature. Ligi a zis, lasă, mai vedem noi afară. Vă aduce. Eu v-am zis că vă aud. Dar nu știu contextul. Probabil știe. Ce lui Cătălin? Zice de altceva? Sunt depărtat și de săgeți. Vă uitați la mine acum? Nu mai înțeleg. Nu, vorbeați de altceva? Ok, până la final vorbesc. Nu vorbeam despre ce a zis despre Andy. Nu vorbeam despre Piru. Nu, despre altceva vorbeam. Nu, vorbeam despre Piru. Chiar nu vorbeam despre Andreea și Marius, pe cuvântul meu, nu. Nu, vorbeam, eu i-am zis ei că nu e ok, că vii și spui ceva și după, dar mă abțin. Ori nu spui nimic și îți vede treaba ta, ori... Ori spui. Da. Okay. Se pare că aici trebuie să lași de interpretat. Tocmai, că lasă de interpretat. Andreea, o frică, câteodată mai bine lași de interpretat decât să continui și să iasă ce a ieșit. Mai bine okay, tata, Andreea, eu vreau să spun ceva, că... Mai bine tata, Andreea. E urât din partea mea că am adus
în discuție, că de la mine a propunit practic treaba asta. Dar ea s-a plâns la tine? Nu, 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 s-a plâns. A fost o discuție, o glumă. Nu e genul meu s-a dus de afară, pentru că știu foarte multe de afară și dacă ar fi să le spun pe toate, aș avea argumente destule. Acum, nu e relevantă treaba asta pe care a spus-o Diana, cu toate că acum, cu toate că acum puteam să dau un pic în el, că am avut fai cu el, cu Gabriel. Am spus-o că nu e relevant ce spune o femeie, pentru că și un bărbat poate spune despre o femeie acela. Asta zic! Suntem asta oameni maturi și... Bărbatul poate veni și poate face praf femeia, corect, poate să inventeze câte corect, vrea, dar și femeia corect, la rândul ei corect, corect, zice două cuvinte. Dacă el nu se... Da, Andreea, dacă el nu se... Niciodată nu aducem discuția asta, deci eu știam. Nu mă interesa, nu are sens. Pentru eu nu știu ce spun femeile vis-a-vis de ce se întâmplă cu bărbații în pat. E zero. Așa că... Ce să... Aia de uite, nu vreau să dezvoltați. Nu, nici n-are sens să dezvoltăm, e ok. Numai că... Îmi pare rău pentru Diana că oare cum am explicat-o pe ea. Prin gluma pe care a făcut-o sau ce a făcut la vremea respectivă, n-am avut intenția asta. El s-a băgat în discuție, el m-a jignit, el a zis aia afară. Eu, dacă nu zicea nimic, că nu era discuția lui. Oprește-te puțin. Am o rugăminte la voi. Cât se poate de sinceră, vă rog din tot sufletul meu, ca să nu vă mai faceți de râs. Nu mă aduce, dar... Când pornește un astfel de subiect, încercați să folosiți alte cuvinte. Am folosit. Și încercați să-l lămuriți repede, scurt și la obiect. Eu când am zis m-a scos afară. Nu, no, tu ai trecut la semnele care au fost și astăzi. Nu, no, Olivia. O să zic. Da, uite, tocmai mi s-a zis cum ai zis. Că aș putea vreodată să zic. Bun, hai să trecem la treabă. Andreea, Luigi. Vreau să știu de la ce a plecat. De la... Oprică și de la mine. Azi? Nu, ieri. Ieri am început așa. S-a băgat Andy. S-a băgat Andy. S-a băgat Marius. Da. M-am băgat eu, Ligi. Și azi s-a băgat și Cătălin. Și de la ce vă ce? O să mergem la toaletă din mine. Pentru că vorbește Andreea Pirui? Păi nu, nu, că devin și ascult. Nu, dar... A, chiar ai nevoie? A, da, da. Am crezut că îmi zici nu, ironic. Ei, nu, am crezut că ești ironic. El să nu vorbească vrea. Cătălin. Nu ratează. Ligi. De ce plâns? Nu știu, mi se părea că Marius e o piedică în fața. Marius nu e ok, dacă... Andreea. Marius? Da, și chiar dacă... Mi-a acceptat scuzele atunci, după ce am vrut să aduc băiatul respectiv în emisiune. Uneori nu-l simt așa cum vrea el să pretindă că e și nu am înțeles de ce. Nu-mi spune lucrul ăsta. Bă, evită-mă și în următoarea secundă voi păstra distanța necesară. Eu vreau să-l întreb, Cătălin îl crede așa, cum pretinde el? Pe Cătălin îl crezi? Cum pretinde el? Da, e vreo vorba de relația. Da, te întreb așa. Că asta e cel mai important. Da, nici eu nu-l cred. Nici tu n-ar trebui. Da, nu contează dacă îl crezi. Deci, tu poți să crezi ce vrei. Tu, vezi, tu nu-l vezi pe el, îl vezi, vezi pe alții. Ceea ce e foarte grav. Marius se bagă pentru că sunt iubita lui, suntem în relație. O să iei altă poziție. Domnișorul Cătălin se bagă doar din frustrare, invidie, ciudă. Astea sunt defecte, nu știu, sunt calități, el le vede ca pe niște calități. Crezi că s-a îndrăgostit? Cine? Ligi. Răspunde aia, eu cred că îi place. Poate s-a îndrăgostit și Cătălin dacă ia părere așa. Eu nu vreau să... Ce? Bună! O să creadă că o să fac mișto de ea, dar nu. Spate-ți-o din ecuație, oricare fată ar fi fost, nu face relație pentru că are una acasă. Dar de unde știi? Știu, dar îmi dau seama. Nu trebuie să-l analizez mult să-mi dau seama care e iubit acasă. Gesturile pe care le face. Eu, Andreea, vorbeam doar cu fostul meu iubit și oamenii și-au dat seama că eu am ceva acasă. Deci, să fii serios. Și nu avea relație. Gata, Diana. Gata. Deci, eu știu de la mine. Mie mi-ajunge, eu știu. Dar și de la că nu aveam și dacă nu vorbeam. Se vede pe el. E spus asta până să vă certați, da. Ligiei. Da, știi așa, de, am vorbit despre chestia asta. Ceva se întâmplă cu el. A fost și ea de acord cu aceasta. Dar bineînțeles. O zis că are ceva de ascuns. I-a zis și lui Livian care e iubit acasă, după că nu are, după, dar de unde știi că am, dar eu știu că n-am. Cu ce m-am dat de gol? Ți-a spus Cătălin că are iubita acasă? Știi, nu că ți-a s-a dat de gol odată, acum, câteva zile. A, în emisiune. În emisiune. A fost în Cătălin. Care
e creierul și o da seama că are. Nu, nevastă și care nevastă și copil. Chiar că asta spune Cătălin Livian. Nu, e paranoia adevăr. Poți să aibă o dovadă clară asupra faptului. Da, se vede după faptele tale. Bă, da seama, pe lângă asta, nu știu ce are treabă discuția asta în condiții în care noi discutam despre ea și ea. N-are nicio treabă Cătălin cu femeia lui de acasă sau cu zecile lui. Ah, opa, cu femeia lui de acasă. N-are nicio treabă. Te prindem, Cătălin, fiecare dată. Mă prindeți? Sau? Da, bineînțeles, eu îmi dau seama. Femeia mea nu, de nu, chestia e că aici s-a format o modă, care băieții sau fetele care nu fac cuplu din prima și intră în casă, gata, au relația acasă. Așa s-au zis. Dar una este pe ele mai matur. Care spun că au sau nu au relația, nu spun că le place o fată și o fac doar în spate. Ideea. Eu nu dacă stai cu cineva și te pun două luni doar afară și în casă niciodată. Dar de ce? Cum a fost Jador, de exemplu, da? După se credează din prima relație și abia. După nu a doua zi când s-a întâmplat cu după cât timp și l-a asumat? Cum? Dar poate are niște temeri, nu cunoaște. Nu e adevărat asta. Poate nu vrea să arunci în fața la televizor, în fața oamenilor. O, că pe obrază. Acasă lumea jude, că nu știi cine. Uite, Roxana, uite, de exemplu, acasă când cunoști o persoană, nu te duci direct la mama ta să o arăți, nu te duci să o arăți la toată lumea. Aici, în casă, faci mai greu cuplu, pentru că te duci la toată lumea. Păi dacă te exprimi dorința de a cunoaște o persoană. Faci cuplu și merge așa. Nu. Asta este ideea. Știi ce e ciudat? Nu mă interesează. Are Andreea Piru un cuplu fals? Neapărat, dar stau și pentru bani. Până acum! Până acum! Normal, dar despre ce vrei? Hai să scoatem bani, să vedem câte cupluri, câte iubire mai rămâne în casă asta. Dar eu... Păi, dar ce tot zici de bani? Eu am stat în casă să așa câștigai 5 ori în 8 luni. Ia uite, dar știi cine mai rămâne? Omul ăsta e disperat după bani, numai de bani, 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 bani. Livian și Bianca, nu? Ce crezi? Ce? Doamna Andreea! Bravo! Asta spun! Bravo! Noi bravo! Nu bravo! Bravo, Andreea, o frică! Bravo! Ba, suntem după bani, Andreea, că tu săptămâna trecută, când ai văzut că n-ai ieșit favorit, ai început să înjuri. Da, bravo! Comisioara Piru! Ce-a întâmplat cu toată treaba? Dacă mai vine Andreea o dată, dacă nu e favorit, n-a jurat nimeni pe nimeni. Eu am jurat Stasul! Întrebați Stasul! Da, măi! Extraordinar. Ba, nu mai vin ăștia o dată, dar stau pe tocuri atâta vreme, dar nu mai vin ăia. Auzi, vorbeam urât că vreau acasă. Dar nu știu ce trebuie de asta. Vreți să vorbiți de voturi și de bani? Cât vreți voi, pentru că este dreptul vostru. Atâta vreme cât voi implicați stafful. A exagerat un pic Roxana acolo, da, dar nu mă poate lua nimeni dreptul de a vorbi despre părerea mea și despre bani și despre treaba lor. Că eu o spun aici și am culoană vertebrală. Extraordinar. Mm-hmm. Deci doar tu și Filip ați rămâne? Dacă s-ar lua banii, Berna? Da, e părerea ei. Frumos a zis oricum. A zis frumos. Și să simte sinceritatea și e adevărat. Nu ne interesează ce zice disperatul după nu bani. Nu zice încă. Ce... Deci ăsta e un disperat după bani. Pe mine nu mă interesează oamenii disperat. Știu, de-aia spune Berna că ați plecat cu toți acasă. Hai mă, lăsă-o trebuie. Dar părerea ei, Cătălin, nu înseamnă că e adevărat. E fiecare are dreptul. Eu am avut dreptul. Situația... Să vine staful să spună. Când vă dăm. Băi, de ce omul ăsta bagă, te bagă vorbe pure? Marius spunea. Și am amenințat cu staful. Băi, nu mai vorbiți, băi, frate. Băi, atunci direct și-am vorbit. Și să vorbească staful. Aici, noi ne-am îndeplinit, noi nu mai avem ce să facem aici. Extraordinar. Totul am avut doare și favorit. Hai să... Doamna Andreea, am dovedit încă o dată că eu ce spun în casă, mai devreme sau mai târziu să adevărește. Eu și Andreea o frică și nu numai, chiar și Berna. Berna a deschis argumentul acum vreo două gale sau gala trecută sau la favorit, nu știu exact. Când a spus foarte clar că nu e prietenie decât din partea Ligii. Atât. Și asta s-a dovedit mai mult la ce să... Gata, asta e, eu am, asta am vrut să zic. Păi nu mă interesează ce zic că e de iubita mea, dar casă, tău, ce... N-are nicio logică. De-aia i-am și răspuns cu moneta. Păi are logică, ea îi spune prietenei ei. Bun, stați un pic. Dar de-aia i-am răspuns și lui Gabriel cu aceeași cu moneta aia, pentru că el nu avea treabă în discuția asta, nu avea de ce să se bage. Mă înțelegeți? Nu, doar el are voie să se bage toate. Dar eu eram în Gabriel, discuție. Gabriel, nu, Marius, nu! Nici o fată, nu, doar el. El e tata casei. Păi eu, el are voie să bage toate discuțiile. Ești ca o țață, patetic, crede-mă. Nici o femeie nu se bagă cât te bagi tu. N-am cum să mă bag cu tine, că tu ești favorit. A făcut cum el are rețeta astea să favorit, dar banii tot o să iei. Revenim. Mai. Andreea. Da. Te-ai calmat, te-ai liniștit? Da, eu sunt mereu calm. Ligi, te-a rugat puțin mai devreme să discutați despre voi două, despre prietenia voastră, despre subiectul vostru. Și ai spus, nu acum, vreau să vorbesc despre el. Da, tocmai, ea avea fai cu mine, n-avea cu Ligi. Cu mine avea, mai nu știu de ce. Eu cred. Culmea să l-am cu Ligi. Cumva, în prietenia lor, ea încerca să-i deschidă ochii că tu nu ești bun pentru ea. Bun, perfect adevărat, așa face o prietenă. Bravo, nu am niciun fel de ranchiună pentru treaba asta. De-aia eu întreb acum, așa face o prietenă?
Ligi e folosită oarecum de Diana și nimeni nu se trezește din casă să-i reproșeze în condițiile care n-a făcut nimic greșit sau cu rea intenție. Nu se trezește nimeni, fix prietena ei se trezește să sublinieze. El nu a fost acolo. În condițiile în care ea nu era implicată în discuție, deci ea abia așteptam să-i spună ceva. E logic. Și Turcu a zis, bă frate, dar de ce se bagă Andreea Pirui? Pentru că ea nu e în discuția asta. O prietenă nu cred că face așa să sublinieze, să o pună pe ea într-o lumină proastă. Dar tu de ce ai sublinia 3 săptămâni? Fata pe care o place. Pe lângă asta... Deci ca drept dovadă, iar am demonstrat că Andreea nu este prieten. Corect. Cum am spus și de Manuela și Firui. Zicea ceva și a făcea pe dos. Răspunde, tu de ce ai sublinchiat fata pe care o place? Fiecare săptămână... Păi el îi zicea ceva și a făcea pe dos. Normal. Dacă fata vrea să nu vine aici. Tuturor a primit 10 de mesaje, că nu ești de ea și că faci praf. A primit 10 de mesaje și eu primesc 10 de mesaje. E părerea noastră, tu toșa ei. Ți-o zis în față că ai făcut-o praf. Da, păi da, uite că e lângă mine, ce vrei? Păi că mi-ești drag de azi lângă tine. Aia altceva! Păi ai zis la răspunsul! Dar el știe chestiile astea, știe că m-a rănit când a vorbit prost. El știe chestiile astea. Spune-i lui numie! Asta vreau să mă divine. Asta nu, asta nu e o noutate, Cătălin. Spune-i lui, nu-i numie! Doamne Andreea, toate criticile pe care eu le-am adus, ei au fost constructive. Nu, dacă ea trece așa ușor, e fix problema ei. Înseamnă că nu e... Nu chiar toate. Deci, acum vorbesc eu, a vorbit el. Ladies first. Clar. De acord? Perfect. Că a vorbit. Bun. Dacă pe Ligii nu o deranjează ceea ce a făcut el sau a trecut, e fix problema ei. Dar și a recunoscut la momentul atunci, la momentul acela, a recunoscut că a vorbit foarte urât. Dar i-am zis acum, Andreea. Dar eu vreau să vorbesc despre mine și ea. Nu înțeleg de ce tot duceți discuția în altă parte. Eu am zis, e vina mea. Îmi asum. Păi nu vine să spui dar ce treabă am eu în discuția asta, doamna Andreea? Că tu m-a stat pe mine că am făcut-o, am subliniat. O poveste, o discuție. Păi, dar uite, Turcu, care era lângă mine, spune, citesc. Bă, frate, dar de ce spune ea treaba asta cu ție care nici măcar nu... Hai că spun acum, vrei să-ți răspund? O să-ți răspund acum. Nu mie, pentru că oamenilor. I-am spus eu, asta că i-am spus eu ei, nu ție, că tu ești primul curios, curios și mor repede. Deci, eu i-am spus ei. Eu i-am spus vorba românească. Eu am demonstrat oricum prietenia asta. Nu, ce ai demonstrat? E zero prietenia asta. Ce vorbim? Pe mine ai cum să mă păcălești. Cu ce să te păcălesc? Păi prietenia ta, pentru mine, e cu... ea e în zero. Despre ce vorbim? Și Andreea o prică a văzut și Berna a văzut. Dar cine e prică, Bandini? Ha, dar cine-i Pirui, maestră? Dar cine-i Pirui, Andreea? Doamna Andreea, o bate pe o discuție, pentru că am avut discuția cu ea. Dar vedem, dragă, nu vezi numai tu că știți pe prietenia. Berna! Gata, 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 Berna! Când vorbeam în gara, a de prietenia lor cu Ligi. Dacă ai un om deștept înțeleg, poți să țin cont. Ia, măi, n-am cum să țin cont de o prică. Cătălin, n-ai înțeleg. Nu e obiectiv. Ce vrei să facă? Poate e nu spune ea, că eu am dat exemplu pe o prică pentru că ea a zis treaba asta. Cum și Ligi a zis ca mine? Dar nu e obiectiv. Eu am deschis subiect. Dar mai nu zice ca mine, Ligi a zice ca mine, Gabi zice ca mine. Bă, oameni buni, discuția asta a deschis-o Berna în gală. Berna. Dar nu contează că a deschis-o la voi două, nu am Cătălin, ce contează că a deschis-o. Dai exemplu pe Berna și pe așa. Și eu îți mai dau patru oameni pe lângă mine. Am credibilitate. Andreea, ca drept dovadă, s-a demonstrat. Faptele vorbesc, da? Faptele vorbesc mult. Corect. S-a demonstrat. Acum nu mai are ce să spună faptele. Păi ce-ți întrebam patru oameni care ți-i zic anumit? Păi ce patru oameni m-au vorbesc faptele? Fata asta spune foarte că ce oameni? Tu mi-ai dat două exemple și eu dau patru. Tu tragi cu prietenă, tu denigrezi o prietenă, tu obții la ea, tu o bagi în pământ, ai prietenia, dacă ai prietenia înseamnă că eu n-am văzut-o în viața mea. Deci, ei spun că s-a demonstrat, acum o întrebăm pe Ligi, ți-s prietenă, da sau nu? Eu cred că mi-ești prietenă. Deci, m-am împinut, dar ce ai făcut astăzi? Ce mai vreți, băi oameni? Dar ce ai făcut astăzi, acolo un picuț are dreptate, că tu... Un picuț, în tot. Ai zis că... Ligi vrea să mențină și picată și pe Andreea. Mă, un picuț. Cătă, mă lasă să vorbesc. Discuția lor de pe plac. Nu lasă că-i fac pe plac. Lasă, lăsați-mă să vorbesc cu ea. Vă rog, eu din două ore mă rog de voi și hai, de hai, ea Ligi, să vorbim despre noi două. Numai despre noi două vreau să vorbim. Dar de ție în spate spui că are femeie, Cătălin, că nu te bagi. Dar nu i-am spus, dar nu i-am spus. Pentru că nu se apropie de mine, cred că are pe cineva. Dar nu insist cu chestia asta, că n-am nimic. Vezi frunza asta, dacă o am în mână, pot să spun da. Am găsit-o la tine în buzunari, ești păi, un gen că n-ai dovezi clare. Am dovezi clare! Nu niciun sărut, cu ce te bagă în seama, nu fată! Cum nu o fac? Păi tu nu vezi faptele! Te rog. Că nu are legătură. Dar nu are legătură. Bravo! Datorită mie! Nu mai spate! Datorită mie! Bravo! Bravo! Bine!
Pirui? Bravo, Cătar! Bravo! Dacă, dacă ar avea femeia acasă, cred că n-ar fi da, ok sigur. Să vadă treaba. Bravo, Cătar! Bravo, bravo! Așa da, bravo! Bravo, bravo! Ai respect. Ai făcut-o să-mi dai mea. Ce crezi? Bă, chiar și forțat e frumos. Ia. Hai, dansați! Mi se vede cu bine, nu? Da, da! Să danseze Dacă din toate astea a ieșit așa ceva, e bine. Bun, și eu vreau să fac de acum înainte ce o să facă. Atunci o să-l cred. Vreau să te mai cerc cu mine, o să mai sărut odată. Arătați puterea dragostei, Cătălin. Lăsați-mă. Păi ce că noi o arătăm în fiecare zi? Ne și certăm, ne iubim. Ce să le mai fac eu ăstora să le arăt că eu n-am iubit? Nu, păi ne-a arătat nimic, Cătălin, până acum. E primul lucru pe care l-a lăsat casa asta de două luni. Păi trebuie să vă fac vouă pe plații. Nu, despre asta e emisiunea, puterea dragostei. Nu trebuie să-mi arăți, mie trebuie să-i arăți ei. Dacă voi demonstrați puterea dragostei, aveți votul meu în final. Pe cuvânt, dacă voi arătați puterea dragostei, dar poate nu o să fie cu votul nostru în final. E și votul nostru și cel de afară. Aveți votul meu. Jumii jumătate. Deci, acum să-ți răspund, Ligi, de ce te-am atacat. Jumii jumătate. Știi că ăla care are voturile mai mult de acasă. Pentru că nu. Ai făcut ce ai făcut cu Diana și tu ești apropiată de Bianca. Corect? De Bia. Și nu avea niciun drept să te bagi în relația lor, a lui Gabi și a lui am vrut să ajut, Diana, nu? Am vrut să mă bag. Dar tu nu ai făcut un tu nu ai ajutat, ai făcut un rău. Și tu o să rămâi la mijloc, că ei doi se împacă. După ce am avut problema aceea cu Ligi, i-a și spus pe aceea. Mi-am învățat lecția, nu mai mă bag. A spus-o aici, nu mi-a spus-o neapărat în spate. Nu poți să compari intervenția mea în relația lui Diana cu Gabi. Și ai zis de atunci că ți-ai învățat. Intervenția mea între Andreea și tine, Marius, e cer de pământ. Ligi, e o diferență. E foarte mare zi. Tot e vorba de un cuplu în care te bagi. Dar ce te-ai băgat tu? Da, între voi pot să spun că m-am băgat urât, dar nu puteți să comparați chestia. Dar nu compar, dar e un alt cuplu. Dar ei mă ies împreună. Tu ce te-ai băgat? Că nu ți-i prietenea cea mai bună. Mi-a cerut ajut, dar n-am zis niciodată că Diana mi-e prietenă, n-am spus chestia asta. Dar nu-i vorba de asta. Că mie, Diana, mie nu, ți-e prietenă. Și de ce ai făcut lucrurile astea? Că n-am înțeles. Pentru că eu sunt un om bun și prost uneori. Pentru că ești un om bun? Păi e greșit, ai făcut rău la ăsta. Bunătatea... Te-ai făcut rău la Gabi. Recunosc. Câteodată îmi duc bunătatea la extreme. Dar nu mă pot controla. Legi, dau bunțeles că ai făcut rău, Gabi. Da, îmi pare rău, Gabi. Nu se supără, Gabi, nu se supără nimeni. S-ai făcut bine la unul și ai făcut rău la altul. Atunci nu pot controla să nu ajut oamenii. Vreau să-mi schimb chestia asta, dar nu pot. Nu pot, fraților. Cum să ajut? Nu pot să nu ajut. Mie, dacă vine de o plică și încerc să spun, da, frate, nu mă pot controla să nu ajut. Tu te iei după ea, nu vezi că te bag în seamă doar să fie. Așa sunt, îmi pare rău că am intervenit. Dar dacă Ligi l-ar fi surprins pe Marius cu această convorbire telefonică, ai fi vrut să zică? Dar bineînțeles că sunt prieteni. Așa am pretenția, dacă știi așa ceva, să-i spun. Bine, Andreea, opri. Că dacă l-ar fi surprins pe Marius de restul nu pasă. N-ai fi crezut? Nu pasă, nu pe ai fi mulțumit? Nu, ai fi zis că ți-a făcut rău? Te bine. Nici nu să Nu, să vină cu dovada, cu apelul înregistrat. A, cu dovada ea? Da. Au, Doamne. Da, ei fi mulțumit. Dar n-aș prea crede că ea e subiectivă mea. Legia a făcut-o pentru că a avut bine, a crezut Berna. Că aici. A, nu vine mai cineva. Acum nu... Vine cineva și te aduce o discuție. Dar n-a fost, a provocat o discuție, a băgat, hai că te ajut eu, a făcut pe detectiv. Eu am de o diferență, n-a adus ea o dovadă unde ți-am găsit. Da, Diana, te hai că sun eu, vorbesc, eu te ajut, pentru ce? Eu îți vreau cu mine, prietenul e treaba ta, vă după detectivul că e relația ta, descoperă singură. Nu pune pe mine să-ți cauți ce dovezi. Și mai ales că o cunoaște pe Bia. Cum să sună pe Bia, să-i arăt eu? Bun, Diana știa. Era vorba de Ligi, da. Că a stat cu ea în cameră, nu știu cum. Numai un pic. Știi de ce m-am enervat eu? Pe ea, în condițiile în care Diana, ieri a întrebat-o tu, de cine ești apropiat sau prietenă? Și Diana a zis, Roxana, Berna și hai Pirui. Pe ea nici n-am menționat-o. Și ea în spate mi-a zis, bă, dar de ce face Diana, mă menționează? A, și eu făceam naivă și o făceam în toate felurile, uitați-vă. Taci, bă, moară stricată. Taci, bă, din bă, tu, hai, Maharaj! Nici nu mai pot să-ți spun. Nici nu mai pot să-ți spun. Nici nu mai pot să-ți spun.
Că de tu favorită, că urlă tare. Out, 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 out. Du-te, revenind. Ligii, ce le spune? Ligii, ce le spune? Ce le spune în fața alea, că tu ești bun? Cereți-vă să deci, ea de supărare cumva, că nu a nominalizat-o, s-a cine? Gândit să... Nu, Andrei, așa am vrut alții să o facă. Pot și eu să fiu auzită, vă frumos. Nu, și-a zis, bă, cum dacă de două, trei săptămâni suntem apropiate de ea, niciodată nu ne menționează, niciodată nu ne apără, niciodată nu zice nimic. Și dacă nu simte fata? Păi asta zic! Bun, haideți să aflăm top 3 în casa fetelor. Cele mai votate, 3 fete din această săptămână sunt. Cei mai votați 3 băieți din această săptămână. Dar tu, Andreea, mă lași și pe mine să vorbesc, sau măcar vrei să mă auzi când eu vorbesc? Atunci n-are rost dialogul ăsta. Dacă mă întreabă femeia, să vrei să mă auzi? Păi de o jumătate de o răspund, așa. Cum sunt eu ca om și nici măcar nu mă auzi. Nici măcar un minut de atenție nu-mi dai. Cum îs? Îs un om care uneori dau prea multă bunătate. Și mie nu trebuie să-mi fie prieten ca să-i dau bunătate. Nu trebuie să-mi fie prietenă. Eu sunt conștientă că fata nu mi-e prietenă. Și dacă vine sincer ajutorul, l-am dat. Nu m-am gândit că o să aduc în emisiune și ea știe chestia asta. Te-ai gândit că-i faci rolul Gabi? Ia uitați-vă! Așa, un pic te-ai gândit. 100%. Te-ntrebi. Nu, nu m-am gândit. Gabi pe nu, pentru că eu sunt mai feministă de felul meu și îmi place să țin cu femeile într-o dar situație. Nu ai, dar nu-i vorba că ai așa da, păi ea era mielul blând și ăsta o șală maxim. Da, atunci, da, dă-te-am da, dreptate. Nu, o secundă. Dacă ea era mielul blând și ăsta o dă, da, da, și nu o crește-te un pic. Te rog. Tot îl bag în discuție. Îi place tine. Să vorbească el. Nu lași pe Ligii să vorbească. Pe Ligii ce să vorbească? În stare ce să vorbesc, frate? Hai, Cătălin, că la... Dar de ce faci mișto? Cine să-și ceară scuze? Scuze la ce să-mi cer eu? Păi e cam asta așteaptă. Deci ce vreau să zic? Nu înțeleg de ce lumea asta vrea să fie cum sunt ei obișnuiți. Poate uneori îmi pare rău că-s așa de bună, că știu că din cauza bunătății uneori pierd, chiar pierd în viața asta multe chestii pentru că am fost prea bună, dar nu înțeleg de ce trebuie să fiu cum vor ei, nu înțeleg. Dacă eu pot să accept pe ei răi în anumite situații, ei de ce nu mă pot accepta pe mine, nu înțeleg. Eu nu pot să refuz un om, eu chiar nu pot să refuz un om. De ce stai tu aici? Pe ghindă, ca să vă fac pe toți curioși. De asta sunt aici. Nu, dar așa mi-e ok să plâng, dacă sunt încărcată emoțional, de asta plâng. De asta plâng, da? Trebuie să fiu cum vor alții, eu trebuie să fiu rea că vrea cineva. Nu, nu vreau să fiu rea, așa e felul meu. Așa e felul meu, eu nu pot de să... Mie nu poate cineva să-mi ceară ajutor și să-i spun nu. Așa sunt eu, ok? Cătălin! Eu în viața mea n-am văzut așa ceva. Ok, n-ați văzut, asta e vedeți acum, fata acasă, aici, nu vezi că ești răpărea după asta lumea cea mare... Hai să mergem la casă, te-ai luat casă. Andreea, ai pupat-o, Cătălin, cum să... Păi eu o pup, dacă o văd așa, ce să... Păi să mergi acasă, că o vede când nu-i puternic și duce el. Du-te pe fata acasă. Hai mă, serios, trebuie să fiu cum vreți voi. Eu trebuie să accept pe voi, că într-un dialog de 5 minute jignesc ca la ușa cortului majoritatea de aici. Eu trebuie să-i accept, eu trebuie să-i înțeleg, eu nu trebuie să-i judec. Pe mine toată lumea mă judecă că de ce sunt bună. Nu știu, e ceva rău să fii bun? Da, a vrut să o ajute. Cătălin. E ceva rău să fii bun? Ce face aici? Ce să facă doamna Andreea? Ea să duce în iad și vrea să fie înger. Ce să-i fac? Ce să-i desenez eu acum? Ce să-i spun eu? Dar nu trebuie să-mi desenez nimic. Pur și simplu trebuie să mă acceptați așa cum sunt. Bun, haideți să aflăm top 3 în casa fetelor. Cele mai votate 3 fete din această săptămână sunt Bianca. Vă mulțumesc! Andreea Pirui. Mulțumesc! Și... Roxana. Mulțumesc!
Haideți să mergem și în casa băieților și să aflăm cei mai votați trei băieți din această săptămână. Gabriel, felicitări! Livian. M-am simțit. Și Cătălin. Mergem în casa fetelor să aflăm cine nu este favorită dintre cele trei. Bianca, Andreea Pirui și Roxana. Favorită nu este Roxana, îmi pare rău. Asta este. Nu aplaudați, mă. Bătălia se dă între Bianca și Andreea Pirui. Până una alta, ne întoarcem în casa băieților să aflăm cine nu este favorit dintre Livian, Cătălin și Gabriel. Favorit nu este Livian, pare rău. Am auzit greșit. Bătălia se dă între Gabriel și Cătălin. Dar haide să ne întoarcem în casa fetelor să aflăm favorita din această săptămână. Favorita din această săptămână este Bianca. Felicitări! Ce a însemnat asta? Nu, asta am făcut ce? Nu, m-a făcut ea. Mulțumesc! Ha, am crezut cu plăcere. Ah, cu plăcere. Se poate spune și așa? Cred că doar așa e. Cu siguranță. Vă pup, haită! Cam așa ceva! Îi dă haita ta? I-ai rugat pe susținător să o voteze pe ea? Cu toate că îmi produce neplăceri și dureri. Știi că nu se poate vota de două ori, nu? Nu, adică... dar nu cred că i-a rugat el. Cred că s-au autosesizat, cum ar veni. Cred că am lăsat. Cred că am lăsat zvon. Ce? Lăsat zvon. Haideți să aflăm cine este favoritul dintre Gabriel și Cătălin. Favoritul din această săptămână este Gabriel. Româna, mulțumesc mult! Mulțumesc! Mă bucur pentru tine! Gabriel Sito! Mâine seară! Ia mâine înapoi. Seară! Nu contează, dacă ajuns până aici, merită felicitări. N-ai voie să o ții. Păi nu, ce? A pus acolo. Până mâine seară? Ești dezamăgit? Nu, nu, e. Dar am fost fericit. Mă vedeți pe mine, stau... Ce contează că ești favorit dacă nu iei bani? Gabi, ce-ai făcut așa deosebit în această săptămână? Oho! Am văzut eu. A fost victima de aia. Chiar. Trecând peste această mică parte. Arăta puterea dragostei, Andreea. Power of love. Chiar arăta puterea dragostei. Da, da, arăta puterea dragostei, că nu a făcut așa mare lucru. Chiar a făcut nimic greșit în fond. Arăta puterea dragostei. Chiar arăta. Sincer, da. Am un anunț extrem de important de făcut. Fetele se vor muta în hotelul în care mai stau 4 persoane din staff. Vă rugăm să le arătați respect. Băieții, dacă pun piciorul pe acolo, să-l pună doar cu flori și la recepție.
filmat. Ce-ai filmat? Cum au fost și fetele la hotel, la băieți, tot la recepție. Da? Da. Bine, acolo oricum n-aveți cum să intrați. Problem? Se dă raportul. Când ieșiți... Unde să mai iasă Andreea pe coronavirus să stau unde doamne iată? Și aici, la hotelul ăsta era. Da, și când intrați. Da. A venit. Da. Da. Până una alta, rămâneți alături de Canal D, pentru că urmează Survivor! Power, Iancu! Chiar cu voi, mâine în gală. Gândiți-vă foarte bine. Câte banderole avem, roșii? Pe mine. Una, două, o am și eu, doamna, da. M-a căzut săraca. Două. Să porți, te rog. Trei banderole, dar la persoane diferite. La persoane diferite. Deci avem doi protejați, îl avem pe Gabriel în casa băieților și în casa fetelor pe Bianca. Gândiți-vă bine ce strategii vă faceți și cui dați banderola. O seară frumoasă! Din sezonul 1, când a încercat atunci la Dave și a spus, vrei să facem un cuplu? Zice, da, Roxana, dai de o variantă falsă, total eronată. Nu recunoaște deoarece el nu vrea. Logic și nu are șanse ea la el. A, doamna, scuzați, asta este, da. Tu mai ești cu ea? Nu. Vovă zicea că este drag și că vrea să fie cu el și cu ei râdea de el? Cătălina au sentimente în același timp pentru Roxana. Da, asta e ce crezi tu sau e o invenție? Nu, este ceea ce văd eu. Și dacă el chiar vrea să mă cunoască, cum spune, ce îl împiedică? Asta e întrebarea. Diana, crezi că există o iubită a lui Cătălin acasă care îl așteaptă? Cum adică și-a schimbat atitudinea de când a venit Andy? Mi s-a părut o schimbare radicală săptămâna asta la Bianca. Au. Și nu zic că este în rău. A, deci e bine. Da, păi eu chiar îmi doresc așa să fie ea. Dar ea se abține. Pentru ea nu există nimeni lângă ea, nu există nimic. Pentru ea numai competiția, banii, ea nu știe ce e iubire, nu știe să ofere la o fată afecțiune, la un bărbat nu știe să ofere afecțiune, un pic de atenție, nu știe nimic. Andy, ar putea Bianca să fie câștigătoarea și a sezonului 2? La experiența pe care o are ea, a câștigat primul sezon, ar putea să facă pe iubitul ei, să-l pună într-o lumină, gen ca să câștige sezonul al doilea. Ce părere ai despre Andreea Oprică? Are sufletul bun și spune lucrurile pe față. Da. Doar că are gura... Doar că are gura puțin cam mare. Urlă în continuu, dar ce-i cu femeia asta? Votați-o mai băi să plece acasă. Păi dar nu mai suportăm. Numai când e vorba de subiectele mele, atunci eu am o căruță de ani. Dar când e vorba de tine, că te bagi în mahala cu Oprică, atunci nu mai e căruță de ani. Dar cât de corect poți să fii, Cătălin? Mulțumesc frumos! Fetele vor vota un băiat pe care nu și mai doresc aici, în această casă. Iar voi... o fată pe care nu o mai doriți aici, în această casă. Favoritul din această săptămână este...